Ziua. Sper că mă aud bine. Astăzi noi desfășurăm al patrulea webinar în cadrul proiectului nostru de Learning Center. Așa cum noi am comunicat și anterior, în total vor fi organizate 10 webinare pe aspecte fiscale și juridice până în luna decembrie. Webinarele fiscale noi le organizăm împreună cu echipa Jezdan & Partners, în persoana lui Andrei Jezdan. Și astăzi noi vorbim despre recunoaștere și impozitarea veniturilor de către rezidenții parcului IT. În special despre metode de recunoaștere a veniturilor, documentarea corectă a acestora, aspecte problematice și altele. Noi am ales acest subiect ca răspuns la mai multe întrebări care au apărut din partea companiilor rezidente, inclusiv și la verificarea anuală a activității rezidenților parcului. Vă propun, dacă o să aveți pe parcursul prezentării careva întrebări, să le scrieți în chat comun sau să le păstrați pentru sesiunea de întrebări și răspunsuri. Și acum eu transmit cuvântul lui Andrei. Andrei, you're Bună welcome. ziua, Nadejda, mulțumesc pentru introducere. Doamnelor și domnilor, bună ziua, mă numesc Jezdan Andrei și astăzi, ca de obicei, împreună cu dumneavoastră, vom aborda un subiect care mie personal mi se pare destul de interesant. Este vorba de recunoașterea și impozitarea veniturilor de către rezidenții parcului IT. Am încercat webinarul de astăzi să-l încep cu o parte teoretică care încetul cu încetul se va transpune în exemple practice. Am ales niște situații mai deosebite. Sper să fie și pe interesul dumneavoastră, pentru că mie personal îmi place să pătrund adânc în anumite chestii mai puțin răspândite sau care prezintă aspecte problematice. Acestea fiind spuse, noi o să procedem de la teorie la practică. Vreau să vă invit, ori de câte ori dumneavoastră aveți careva întrebări legate de ceea ce spun sau nu sunteți de acord cu mine sau oricare alte doleanțe, să vă simțiți liber să scrieți în chat întrebarea, sugestia, propunerea, nemulțumirea. Acestea fiind spuse, noi o să procedem la drum. Ca de obicei, avem circa 130 de slide-uri și trebuie să le reușim în 2 ore, plus rubrica noastră tradițională de întrebări-răspunsuri. Așadar, să procedem la drum. Ok, eu să încep cu o parte teoretică pe care dumneavoastră, mările dumneavoastră, sunt sigur că o cunoașteți, dar oricum încetul cu încetul o să o trecem. Este vorba de prevederile articolului sau punctului 5 din Standardul Național de Contabilitate Venituri. Astfel, veniturile sunt definite ca creșteri ale beneficiilor economice înregistrate în cursul perioadei de gestiune sub forma intrărilor fie de active sau majorării valorii acestora sau a diminuării datoriilor care au drept rezultat creșteri ale capitalului propriu cu excepția creșterilor legate de contribuțiile proprietare. La fel, în punctul 5 al SNC venituri regăsim noțiunea de venituri din prestare serviciilor, ceea ce este, cred că, probabil cel mai relevant pentru companiile IT și nemijlocit pentru rezidenții parcului IT și venituri din vânzarea produselor și mărfurilor. Astfel, veniturile din prestare serviciilor reprezintă acele venituri din executarea de către entitate a unor lucrări pe parcursul unei anumite perioade de timp, de exemplu, venituri din servicii de transport, reparații, intermediere, consultanță, instruire, agrement, sport, instalarea utilajului, telefonie, internet, turism. În același timp, veniturile din vânzarea produselor și mărfurilor reprezintă veniturile din comercializarea bunurilor produse de entitate sau cumpărate pentru a fi revândute, inclusiv terenurile și alte imobilizări deținute în scopul revânzării. Ca de obicei, după cum dumneavoastră știți, eu încerc să fiu cât mai interactiv cu dumneavoastră și iarăși vă plasez o întrebare la care o să vă rog să lăsați în chat cele mai năstrușnice idei, nu neapărat corecte sau incorrecte. Răspunsuri corecte nu avem, avem doar răspunsuri. Astfel, veniturile din prestarea serviciilor se recunosc în cazul îndeplinirii simultante a următoarelor condiții. Și vreau să-mi scriți în chatul nostru comun ce condiții obligatorii urmează a fi îndeplinite pentru recunoașterea veniturilor. Vă rog frumos în chat, răspundeți simplu câteva cuvinte
care sunt acele condiții care urmează a fi îndeplinite simultan pentru a recunoaște veniturile din prestarea serviciilor. Vă rog. Așa, eu aștept. Avem ceva răspunsuri? Nu văd. Ori nimeni nu cunoaște, ori încă nu v-ați trezit. Vă rog frumos, careva condiții. Eu sunt insistent, nu plecăm de aici până când nu avem careva condiții. Siguranță că vor fi încasate, pot fi cuantificate. Ok, de la DEL pe ce avem un răspuns? Mai avem un răspuns măcar? Îmi pun semne de întrebare cum recunoașteți veniturile. Tak, domnul Rodica Chiriac, a fost prestat serviciu și a fost semnat actul de predare, primire a serviciului, evaluat în mod credibil, ok, mai aproape de standard. Domnul Vasile, act, ok. Doamna Tatiana, recunoaște venitul, prestarea serviciului, eliberarea facturii invoice, primirea plății. Ok. Bun, deja avem câteva răspunsuri. Mergem mai departe. Și dar, ca de obicei, dumneavoastră ați văzut și data trecută, probabil, că mie îmi place să interacționez puțin cu ChatGPT. Astfel, la aceeași întrebare pusă ChatGPT-ului, în Republica Moldova, conform SNC venituri, veniturile din prestare serviciilor se recunosc în cazul îndeplinirii simultante a următoarelor condiții. Realizarea serviciului, obținerea de beneficii economice, colectarea veniturilor este probabilă, determinabilitatea venitului. Așadar, vreau să comparăm răspunsurile dumneavoastră și răspunsurile ChatGPT-ului cu prevederile punctului 19 din SNC venituri. Astfel, veniturile din prestarea serviciilor se recunosc în cazul îndeplinirii simultante a următoarelor condiții. Mărimea veniturilor poate fi evaluată în mod credibil. Acesta a fost un răspuns din chatul nostru comun aproape, adică de formularea respectivă, și chat GPT-ul la fel a menționat despre determinabilitatea venitului. Este probabil că beneficiile economice aferente tranzacției să fie obținute de către entitate. La fel despre beneficii economice ați răspuns și dumneavoastră. Stadiul de execuție a tranzacției la data raportării poate fi evaluat în mod credibil. Aici cred că ați făcut mai multe referință la actul de prestare, la procesul verbal de predare, primire a serviciilor, adică legat de cuantificarea acestora. Și costurile apărute pe parcursul tranzacției și costurile de finalizare a tranzacției pot fi evaluate în mod credibil. Tak, ok. Așadar, în continuare vom discuta despre o situație mai nestandardă. De fapt, subiectul acesta de anterior era foarte problematic. El cu timpul a fost soluționat și au existat mai multe poziții, inclusiv oficiale, asupra faptului cum urmează a fi aplicat impozitul unic în cazul vânzării mijloacelor fixe de către rezidentul parcului IT. La fel, această întrebare a parvenit până la webinar din partea dumneavoastră în procesul de înregistrare la acest webinar. Noi o să începem de departe ca să ajungem la concluzia pe care probabil unii dintre dumneavoastră deja o cunosc. Astfel, articolul 369 din Codul Fiscal aliniatul 1. Obiect al impunerii cu impozit unic îl reprezintă venitul din vânzări înregistrat lunar în evidența contabilă. La fel este important faptul că mărimea venitului respectiv se determină în conformitate cu prevederile SNC sau după caz ale IFRS în condițiile legislației în vigoare. La fel, în contextul aplicării impozitului unic în cazul vânzării mijloacelor fixe este aplicabil sau este relevantă punctul 9 din anexa 2 din Ordinul Ministerilor Finanțelor 135 din 2017. Legat de aprobarea formularului U17. Astfel, la codul 010 în coloana 3 se reflectă suma totală a venitului din vânzări înregistrat în evidența contabilă conform contului contabil 611 al clasei venituri, în conformitate cu normele SNC sau IFRS, după caz pe parcursul lunii gestionare, fără a ține cont de total cumulativ de la începutul anului. Așadar, urmează să menționăm totodată în acest context și prevederile articolului 3, aliniatul 1 din Legea Contabilității și Raportării Financiare 287 din 2017, unde este menționat faptul că venituri din vânzări reprezintă veniturile din vânzarea produselor
mărfurilor din prestarea serviciilor, executarea lucrărilor din contracte de construcție, contracte de leasing, primii de asigurare, dividende, participații, dobânzi, precum și alte venituri aferente activității principale ale entității. Adică apare în cazul dat noțiunea de activitate principală a entității pe care noi în continuare o vom dezghioca puțin. Conform planului general de conturi contabile aprobat prin Ordinul Ministerului Finanțelor 119 din 2013, contul 611, care se numește anume venituri din vânzări, este destinat generalizării acelei informații privind veniturile din vânzarea produselor, mărfurilor, prestarea serviciilor, executarea lucrărilor aferente activității operaționale a entității. Adică iarăși apare noțiunea de activitate operațională a entității, care se deosebește puțin de formularea de activitate principală a entității din legea contabilității și raportării financiare. În același timp este dimensionat faptul că contul 621 venituri din operațiuni cu active imobilizate este destinat generalizării informației privind veniturile obținute din ieșirea și reluarea pierderilor din deprecierea activelor imobilizate, cu excepția veniturilor din plusurile de active imobilizate constatate la inventariere. Aici am prezentat atenție dumneavoastră și definiția sau textul aferent grupii 6.1, venituri din activitatea operațională. Astfel, conturile din grupa 61.6.1, venituri din activitate operațională, sunt destinate generalizării informației privind veniturile din activitate operațională a entității care cuprind venituri din vânzări și alte venituri operaționale. Adică veniturile din activitatea operațională se divizează în două categorii, venituri din vânzări și alte venituri operaționale. La fel aici este menționat faptul că componența și regulile generale de recunoaștere, evaluare și contabilizarea veniturilor din activitatea operațională sunt reglementate de SNC, prezentarea situațiilor financiare, venituri, contracte de leasing, politici contabile și alte standarde de contabilitate. Noi ne-am dus mai departe, ne-am dus în KM2, adică în clasificatorul activităților economice a Moldovei, de unde am extras noțiunea de activitate principală menționată în legea contabilității și raportării financiare 287 din 2017. Astfel, la punctul 30 este definită activitatea principală, drept activitate care contribuie în cea mai mare măsură la valoarea adăugată totală a unității luate în considerare. La fel este menționat faptul că activitatea principală este identificată prin metoda ordinii descrescătoare, adică de sus în jos, și nu reprezintă în mod obligatoriu 50 sau mai mult din valoarea adăugată totală a unității. La fel am menționat, adică am extras din SNC cheltuieli, noțiunea de activitate operațională, definită de drept totalitatea operațiunilor economice aferente activității principale ale entității, precum și activitățile conexe acestea. Adică am vrut să obțin absolut tot șirul logic de la obiectul impozitării sau obiectul impozitului unic până la SNC-uri pentru a identifica de fapt ce reprezintă din punct de vedere contabil obiectul impozitării pentru impozitul unic prevăzut la articolul 369 aliniatul unic 1 pentru a avea o idee mai precisă în ceea ce privește și urmează totuși să supunem impozitării cu impozitul unic veniturile obținute din vânzarea mijloacelor fixe. Astfel, veniturile obținute din ieșirea activelor imobilizate, de exemplu, mijloace fixe, sunt înregistrate la contul 621 și respectiv nu se includ în obiectul impozitului unic. Respectiv, determinarea impozitului unic se va face prin aplicarea cotei impozitului unic de 7% la suma totală a veniturilor din vânzări înregistrată în evidența contabilă conform contului 611 al clasei venituri, în conformitate cu SNC sau IFRS, ținând cont de suma minimă a impozitului calculat conform deja articolul 369 aliniatul 2. După cum dumneavoastră cunoașteți, este vorba de 30% din salariul mediu prognozat pe economie pentru anul 2023, 11.700.
Așadar, simplu spus, atunci când avem vânzări de mijloace fixe, veniturile aferente acestor vânzări nu reprezintă obiect al impunerii al impozitului unic. Așadar, mergem mai departe. O situație la fel foarte interesantă, cel puțin din punctul meu de vedere, reprezintă veniturile din decontarea datoriilor cu termenul de prescripție expirat. Aceeași întrebare care a survenit și în cazul aplicării impozitului unic la vânzarea mijloacelor fixe de către rezidentul parcului IT. Adică, urmează veniturile din decontarea datoriilor cu termenul de prescripție expirat în cazul rezidentului parcului IT să fie impozitat sau să constituie obiect al impunerii pentru impozitul unic. Iarăși vom începe de la, nu știu, facerea lumii, da? Același articol 369, aliniatul 1 din codul fiscal, unde este menționat faptul că obiect al impunerii reprezintă venitul din vânzări înregistrat lunar în evidența contabilă și determinat conform prevederilor standardelor naționale de contabilitate. Aici este de remarcat articolul 369, aliniatul 3, care spune că în scopul aplicării prevederilor capitolului 1 din titlul 10 al codului fiscal, valoarea returului de marfă sau a discountului reducerii va reduce mărimea obiectului impunerii în perioada fiscală în care a avut loc returul de marfă. S-a acordat discountul, inclusiv în cazul în care vânzările aferente au fost reflectate în anii precedenți. Aici urmează la fel să menționăm prevederile articolului 376, aliniatul 2, care spune că veniturile realizate de rezidenții parcului pentru tehnologie informației, altele decât cele obținute din vânzări, se consideră ca fiind impozitate prin aplicarea impozitului unic și respectiv nu se impozitează separat conform regimului standard de impozitare. Regimul standard, după cum cunoașteți, este regimul general aplicat, 12% asupra venitului impozabil. La fel, aici am prezentat atenției dumneavoastră prevederile punctului 153 din Standardul Național de Contabilitate, prezentarea situației financiare. În rândul 010, venituri din vânzări, se reflectă suma veniturilor din vânzări obținute în cadrul activității operaționale. Avem aceeași noțiune de activitate operațională. Respectiv, aceste venituri cuprind veniturile din vânzarea produselor și mărfurilor, din prestarea serviciilor și executarea lucrărilor, din contracte de construcții și așa mai departe, care pentru entitate reprezintă activitate operațională. Suma veniturilor din vânzări recunoscută în perioada de gestiune se ajustează cu valoarea produselor și mărfurilor returnate de cumpărători și sau reducerilor de preț la produse, mărfuri livrate și servicii prestate, în aceeași perioadă de gestiune în care a avut loc livrare. La fel, relevant pentru a menționa atenție dumneavoastră și sper să nu vă supărați că cumva recitesc textul expus în standarde, dar totuși consider că este important de a-l puncta. Respectiv, punctul 137 din SNC, prezentarea situațiilor financiare, rândul 040, alte venituri din activitatea operațională, urmează a fi reflectate acele venituri care apar în procesul desfășurării activității operaționale, dar care nu pot fi atribuite la noțiunea sau la categorie venituri din vânzări. Respectiv, aceste venituri cuprind anume veniturile din ieșirea altor active circulante, cu excepția veniturilor reflectate în rândul 010, majorări de întârziere, penalități, amenzi și alte sancțiuni, recuperarea prejudiciului material cauzat entității, decontarea datoriilor cu termen de prescripție expirat, subvenții și multe altele, și din alte operațiuni aferente activității operaționale. La fel am expus atenția dumneavoastră aici prevederile punctului 4 din SNC Capital Propriu și Datorii, în care se menționează faptul că datoriile reprezintă obligații actuale ale entității ce decurg din fapte economice anterioare și prin stingerea de contare cărora se așteaptă să rezulte o ieșire, diminuare de resurse care incorporează beneficii economice.
Ne-am dus mai departe, la punctul 45 din același SNC Capital Propriu și Datorii. Datoriile comerciale includ datoriile față de furnizori privind bunurile și serviciile procurate, cumpărători privind avansurile primite în contul livrării ulterioare de bunuri și servicii, etc., locatori privind bunurile primite în leasing. Și încetul cu încetul ajungem la punctul 39 din SNC Capital Propriu și Datorii, unde se menționează faptul că decontarea datoriilor se efectuează la renunțarea creditorilor la drepturile sale, la privarea creditorului de drepturile sale, inclusiv la expirarea termenului de prescripție a datoriilor și în alte cazuri prevăzute de legislație. Respectiv, decontarea datoriilor se contabilizează, important, ca diminuarea datoriilor și majorarea a veniturilor curente. Iată, anume, în felul acesta, la noi apare în contabilitate însuși veniturile respective, care pentru noi cumva prezintă bătăie de cap. Planul General de Conturi Contabile, aprobat prin Ordinul 119 din 2013, prevede faptul că contul 612, alte venituri din activitatea operațională, este destinat generalizării informației privind alte venituri care apar în cadrul desfășurării activității operaționale, dar totuși nu pot fi atribuite la venituri din vânzări. Iarăși aici am plasat atenție dumneavoastră aceeași anexă 2, și anume punctul 9 din Ordinul Ministerului Finanțelor numărul 35 din 2017, aferentă declarației U17. Respectiv, la codul 010, coloana 3, se reflectă suma totală a veniturilor din vânzări înregistrată în evidența contabilă conform contului contabil 611. După cum dumneavoastră observați, argumentarea cumva parțial este repetitivă ca în cazul veniturilor din vânzarea mijloacelor fixe. Concluzia generală totală, finală sau totală, este următoarea. Veniturile din decontarea datoriilor cu termen de prescripție expirat, pasibile reflectării la contul 612, și noi am arătat că anume 612, marea majoritatea cazurilor este destinat pentru a reflecta diminuarea datoriilor și înregistrarea altor venituri din activitate operațională, nu se includ în componența obiectului impozabil cu impozit unic pentru rezidenții parcului IT. Aceeași argumentare, de fapt, este relevantă și în cazul veniturilor din diferență de curs valutar. Dacă nu greșesc, la fel, o întrebare de genul a survenit până la webinar din partea participanților care s-au înregistrat. Stimați participanți, am fost plictisitor puțin citind mult extrase din SNC. Dacă dumneavoastră aveți careva întrebări, vă rog frumos să le adresați. Dacă nu, tastați câte un plus și ne ducem mai departe. Tak. Reprezintă obiect al impunerii cu impozitul unui venitul provizionat din servicii prestate calculat în baza unui act intern al rezidentului parcului IT fără un act de constatare de constatare, factură, constatare, acceptare, serviciu provizional semnate de client. Doamna Valentina, da, dacă puteți, adică să detailați, dumneavoastră aveți în vedere că aveți un contract cu clientul dumneavoastră, aveți o oarecare sumă încheiată, adică prevăzută în baza contractului și probabil contractul prevede că suma respectivă, adică venitul respectiv urmează a fi recunoscut în momentul predării serviciilor lucrărilor. Și dumneavoastră, pentru a evita recunoașterea venitului doar într-o singură lună de gestiune, doriți probabil să o repartizați pe parcursul, de exemplu, a 12 luni, dar doriți să efectuați recunoașterea veniturilor de sine stătător în baza actelor interne fără ca acestea să fie contrasemnate de către clientul dumneavoastră. Da, rog frumos. Ziua. Eu da. Pot să concretizez ce am avut în vedere. Este vorba de prestarea serviciilor către autoritățile de stat. După cum cunoașteți, da, serviciile se prestează în fiecare lună, dar autoritățile nu semnează acte, nu semnează factura până când nu își verifică ei și asta poate dura inclusiv în luna următoare, cel mai bun caz, știți, poate dura și a doua și a treia lună, adică și atunci
Compania își provizionează aceste servicii pe care le-a prestat efectiv, dar are cheltuiele înregistrate, dar autoritatea nu, nicicum nu o să semneze actul ăsta de prestare a serviciilor și factura. Și atunci se merge pe formula aceasta de semnare a unui act intern prin care se calculează un venit provizionat, se face un document de accrual și respectiv se înregistrează venituri, dar ele nu sunt confirmate de către client și abia atunci când clientul confirmă, deja se semnează actul, se emite factura fiscală, se declară în declarația TVA, dar la impozitul unic mă interesează cât este de corect să declarăm noi în lunile astea venitul ăsta provizionat dacă nu avem documentele și acceptanța Am înțeles. clientului. Domnule Tina, noi o să abordăm subiectul respectiv când o să ajungem la metodele de constatare a veniturilor și eu cred că atunci noi o să putem discuta mai aprofundat chestia respectivă. Bine, eu o să memorizez întrebarea dumneavoastră și revenim. Adică ideea dumneavoastră de bază constă în faptul că aveți un contract pe o perioadă mai îndelungată, factura fiscală aveți posibilitatea să o emiteți și respectiv clientul dumneavoastră o acceptă doar la momentul prestării integrale a veniturilor, în același timp, adică ați dori sau cât de corect este de a constata venitul în etape, de exemplu lunar, în baza unor acte emise pe intern fără a fi contrasemnate de către clientul dumneavoastră. Da, Bun. deci aici este anume pe calcularea impozitului unic, fiindcă el, după cum știm, acolo joacă rolul atât Luna. veniturile cât și numărul de angajați și lunar, da? Și să nu, știți, da, s-ar primi că poate undeva câștigăm, avansăm bugetul, dar să nu nimerim într-o altă situație când să zică că odată ce perioada fiscală este lunară, da, în luna asta dumneavoastră ați mărit, dar în cealaltă n-ați avut dreptul și ați diminuat. Și știți, asta este Da, am înțeles. dilema. Ok, bun, bine, eu o să iau în considerație când ajungem Mulțumesc. acolo. Da, cu plăcere. Doamna Ana Ganencu, recunoaște provizionalul format anterior pentru indemnizații de concediu anual, la fel nu ar constitui venit impozabil în care rezidentul, în cazul rezidentului IT parcului. Da, Ana, la fel, eu cred că aș considera că decontarea provizioanelor ulterior la venituri nu reprezintă respectiv venituri din vânzări și respectiv nu ar constitui obiect al impunerii pentru impozitul unic în cazul rezidentului parcului IT. Tak, ok. Bine. Bun, bine, mergem mai departe atunci. Venituri din vânzări zero. Lipsa veniturilor din vânzări. La fel, am dorit să abordez un subiect destul de, nu știu cum să spun eu, discutabil și am mers pe ideea, printr-o întrebare, întâi să aflăm, spunem așa, cam câți rezidenți ai parcului IT pentru anul 2022, adică pentru perioada de gestiune precedentă, nu am înregistrat în general venituri din vânzări. O să vă rog pe dumneavoastră în chat-ul comun să indicați cine dintre dumneavoastră au de-a face cu entități care sunt rezidența parcului IT și care pentru 2022 au înregistrat, adică nu au înregistrat venituri, adică au înregistrat venituri zero. Vă rog, plasați cifra 2 cei care au astfel de entități. Doamna Valentina este, doamna Cristina Nichitoi, doamna Rodica Chiriac. Ok, mai avem cineva? Doamna Ludmila Tribușan. Ok, bun. Eu la fel din discuții cu Nadejda am stabilit că pentru 2022, conform informațiilor care au venit, care au parvenit la administrația parcului în legătură cu prezentarea rezultatelor verificării anuale, pentru 2022 s-au înregistrat circa 100 de entități care nu au înregistrat în general venituri din vânzări. Aceeași întrebare eu am adresat-o și ChatGPT-ului. ChatGPT-ul nu dispune de informații palpabile în ceea ce privește numărul de entități care în 2022 nu au înregistrat venituri din vânzări, mă refer entități rezidența parcului IT.
Iarăși o să vin cu o argumentare plictisitoare, fiind vorba de articolul 368, alineatul 2. Astfel, pentru determinarea faptului dacă rezidentul parcului pentru tehnologie informației desfășoară activitatea principală care generează 70% sau mai mult din veniturile din vânzări, se calculează raportul dintre suma venitului obținut din vânzarea serviciilor, lucrărilor permise în parc, în conformitate cu articolul 8 din legea 77 din 2016 privire la parc prin tehnologia informației și suma totală a venitului din vânzarea produselor mărfurilor, prestarea serviciilor, executarea lucrării. Respectiv, în acest caz, ambii indicatori ce țin de mărimea venitului din vânzări se determină lunar cu total cumulativ de la începutul anului calendaristic respectiv, dacă statutul de rezident al parcului a fost dobândit în anii calendaristici precedenți sau de la aplicarea regimului special de impozitare, dacă statutul de rezident a fost dobândit în anul calendaristic curent. Ce am vrut eu să menționez aici, că conform articolului 19 din legea 77 din 2016, retragerea titlului de rezident al parcului este dimensionat faptul că titlul de rezident al parcului se retrage prin rezoluțiunea contractului încheiat cu administrația parcului în următoarele situații. La inițiativa rezidentului parcului, la inițiativa administrației parcului, în cazul încălcării prevederilor și în baza unei hotărâri judecătorești irevocabile, în alte cazuri prevăzute de contractul privind desfășurarea activității în parc, la inițiativa administrației parcului, în cazul în care, în urma verificării efectuate anual de către entitatea de audit, se constată că rezidentul nu îndeplinește cel puțin unul dintre indicatorii necesari pentru dobândirea și menținerea statutului de rezident al parcului pentru tehnologie informației prevăzut de prezenta lege. Astfel am formulat o concluzie intermediară. Prin urmare, faptul lipsei veniturilor din vânzări nu atrage anularea statutului de rezident al parcului IT. La fel am ținut să menționez aici prevederile articolului 15 alineatul 2 din aceeași lege 77 din 2016, care spune că suma minimă a impozitului unui perceput de la rezidenții parcului pentru tehnologie informației se va determina anume lunar per angajat și va constitui 30% din cuantumul salariului mediu lunar pe economie prognozat pentru anul aferent perioadei fiscale a impozitului respectiv. Iarăși am revenit cu niște concluzii intermediare, care spune că, ținând cont de specific acestui tip de activitate economică, care necesită o perioadă mai lungă pentru a dezvolta un produs, serviciu informatic și a-l introduce pe piață, legea stabilește că dacă nu există venituri din vânzări pentru o anumită perioadă, atunci cota minimă a impozitului unui perceput se aplică de la rezidenții parcului de tehnologie a informației pentru a asigura salariaților un pachet minim de prestații și garanții sociale stabilite prin lege. Adică, în absența veniturilor din vânzări pentru o anumită perioadă nestabilită, adică nu se stabilește concret o anumită perioadă prin lege, rezidenții parcului IT plătesc suma minimă a impozitului unic, care se stabilește lunar pentru fiecare angajat și reprezintă 30% din salariul mediu prognozat pe economie pentru perioada fiscală corespunzătoare. Iarăși aici am menționat prevederile articolului 18 din aceeași lege 77-2016, respectiv verificarea activității principale. După cum cunoașteți, activitatea rezidenței parcului este supusă anual, anume în mod obligatoriu, verificării îndeplinirii indicatorilor necesari pentru dobândirea și menținerea statutului rezidentului parcului pentru tehnologie informației, obligația efectuării verificării și prezentării rezultatelor acestei revine oricărui rezident al parcului care a aplicat regimul special de impozitare cel puțin o lună pe parcursul unui an calendaristic. Aici, după cum dumneavoastră cunoașteți, că dacă ați devenit rezident al parcului pe 30 noiembrie 2023, respectiv prima lună aplicării regimului facilitar constituie luna decembrie, respectiv aveți cel puțin o lună pe parcursul anului calendaristic în care ați aplicat regimul facilitar. Indicatorii specificați în lege și supuși verificării sunt stabiliți de administrația parcului în coordonare cu Ministerul Dezvoltării Economice și Digitalizării, iar verificarea este efectuată de către entitățile de audit pe care dumneavoastră aveți libera opțiune de a le selecta din registrul public al entităților de audit deținut de Consiliul de Supraveghere Public Audit.
Rezultatele verificării se publică pe pagina web oficială a Ministerului Dezvoltării Economice și Digitalizării și cea a Parcului pentru Tehnologie Informației. Iarăși am ajuns la niște concluzii intermediare și este dimensionat faptul că legea 77 din 2016 nu prevede ca criteriu obținerea, absența veniturilor din vânzarea rezidentul parcului IT pentru un anumit număr de luni în cursul anului calendaristic, luate ca bază pentru obținerea și menținerea statutului de rezident a parcului IT. Adică nu există un careva termen pe parcursul a câtor luni entitatea sau rezidentul parcului IT ar fi restrâns în neînregistrarea veniturilor din vânzări. Aici am menționat articolul 368 aliniatul 2 legat de acele două luni calendaristice pe parcursul cărora pot fi încălcate raportul de 70% din veniturile generate din activitățile eligibile și totuși cu scopul de a ajunge la alte concluzii intermediare. Ceea ce de foarte multe ori s-a remarcat pe parcursul la toate discuțiile, inclusiv și doamna Donțu, în calitate de administrator, a punctat câteva ori chestia respectivă. Și anume faptul că împărțirea la zero este o operație matematică imposibilă, care nu poate fi folosită la calcularea niciunui raport. Adică toată teoria, până la urmă, se bazează pe legile matematice, unde este demonstrat faptul că împărțirea la zero nu poate avea loc. Respectiv, cerința de a asigura, de a se asigura, adică rezidentul parcului IT, având cerința de a asigura că ponderea venitului din activitate de bază depășește 70%, înseamnă și că ponderea veniturilor din alte activități neeligibile nu trebuie să depășească 30%. Astfel, în lipsa oricărui venit, această depășire la fel pur și simplu nu poate avea loc, inclusiv din punct de vedere matematic. Și în calitate de concluzie finală vreau să remarc faptul că lipsa veniturilor din vânzări nu se califică drept neîndeplinirea unui indicator legat de activitatea principală a rezidentului parcului IT și respectiv nu atrage după sine încetarea posibilității de aplicare a regimului facilitar stabilit în raport cu rezidenții din parcul IT. Da. Putem să concretizăm un moment. Dacă nu am venit, IT Park nu ne exclude, dar obligația de a depune cererea o avem noi ca persoană juridică. Dacă nu mă greșesc, dacă nu am venit câteva luni. Doamna Bencomscă, eu nu consider că e așa și dacă nu greșesc, chiar nu e așa. Adică faptul că dumneavoastră nu înregistrați venituri din vânzări, dumneavoastră nu aveți careva obligații de a vă retrage din proprie inițiativă titlul de rezident a parcului. Mai mult ca atât, chiar și din practică, rapoartele de verificare anuală sunt cazuri când pe parcursul chiar mai mulți ani la rând nu înregistrează entitatea venituri din vânzări. Și în raportul de verificare anuală prezentat de către entitatea de audit, de fapt prezentat de către entitatea de audit rezidentului și deja rezidentul respectiv prezentând-o la IT Park, nu a servit temei pentru anularea statutului de rezident a parcului IT. Adică nu contează câte luni dumneavoastră nu înregistrați venituri din vânzări, nici administrația parcului și nici dumneavoastră în calitate de rezident nu aveți careva obligații de a efectua careva acțiuni de reziliere a contractului respectiv. Dacă nu am registrat venit un an, însă am avut doi salariați și am achitat impozitul, acesta nu este temei de reziliere. Nu, eu nu văd temei de reziliere. Adică nu există din punct de vedere legal absolut nicio prevedere care v-ar impune cumva dumneavoastră din proprie inițiativă să anulați statutul de rezident a parcului IT. Mai mult ca atât, adică chiar din punct de vedere logic și inclusiv în literatura de specialitate, chiar domnul Lazar, dacă nu greșesc, în monitorul fiscal pune sau plasează accentul pe faptul că în industria IT produsul poate fi elaborat pe parcursul mai multor ani, respectiv veniturile din vânzări vor fi generate, adică este normal ca entitatea pe parcursul mai multor luni sau chiar ani să nu genereze venituri din vânzări.
Și aici apare și cumva tangență cu întrebarea doamnei Valentina legat de faptul că în unele cazuri, deoarece perioada respectivă este îndelungată, în paralel, dacă nu recunoști venituri din vânzări, urmează să achiziți impozitul unic minim bazat pe numărul de salariați și într-un final să-l mai impozitezi cu 7% în luna în care, de exemplu, emiți factura fiscală. Dar, repet, iarăși, chiar dacă nu aveți venituri din vânzări, pe parcursul unui an, indiferent de faptul că aveți salariat sau nu aveți salariat, dumneavoastră nu aveți obligația de a vă retrage titlul de rezident. Și asta, din punct de vedere inclusiv practic, este confirmat și de rapoarte de verificare anuale care au identificat astfel de cazuri și ele sunt repetitive. Doamna Tatiana, dacă am fost explicit, vă rog un plus, dacă nu, plasați iarăși întrebarea mai departe și o discutăm. Ok, bine. Bun. Scuze, avem pe Silvia care vrea să Da, intervină, Silvia? cred că cu Da, eu comentarii. am vrut aici să intervin într-adevăr. Din punct de vedere juridic, cum ai zis tu, nu există motiv sau temei pentru a desface acest contract, din punct de vedere strict a prevederilor legii. Acum, dacă ne uităm din punct de vedere a desfășurării activității economice, sunt anumite semne de întrebare. De exemplu, dacă parcursul anului nu a fost venit, un an, doi ani, trei ani. Și atunci se pune întrebarea care este scopul unei societăți de a fi rezident a parcului IT. Dacă noi ne uităm în baza legii sau scopul general, este desfășurarea acelei activități economice. Sau, dacă nu se desfășoară acea activitate economică și nu există vânzări care s-ar materializa în venit, cumva la nivel economic se bate în cap puțin. Deci scopul este de a desfășura activitate economică, dar de fapt nu se desfășoară această activitate economică și atunci rezidenții în parc ce fac? Achită doar cotizația, au cheltuieli legate de verificare anuală, de exemplu, sau alte cheltuieli ce țin de parc. În același timp, adevărat, cum a zis și Andrei, există cazuri când acel produs soft nu poate fi realizat pe parcursul unei luni, doi sau trei, sau, de exemplu, în cazul unui an. Și atunci, dacă societatea are deja acel contract în care la acel soft se lucrează, dar în perspectivă, într-adevăr, există acea activitate care încă nu este confirmată prin vânzări, prin venituri, atunci este cumva un raport corect între partea juridică și partea economică. Se desfășoară activitatea, dar ea nu nimerește încă în evidențe contabile. Dar ea o să nimerească ulterior. Acum, ceea ce am zis eu este cealaltă parte a monedei, când în general absolut nu există nici previzibilitate, nici vreo intenție de a avea aceste vânzări. Deci fiecare rezident cumva trebuie să găsească acea proporționalitate în care, într-adevăr, intenția este de a desfășura activitatea economică. Eu doar o să adaug încă, spunem așa, un moment pe care îl consider relevant. Probabil cu Silvia, cu Nadejda, puțin o să supere pe mine, dar eu totuși o să-l vociferez. Există, spunem așa, pur, nu știu, pur logic, un singur sens de a avea o astfel de a mima o astfel de situație, adică ceea ce spunea Silvia, că gen practic nu-i sens economic de a fi în parc, de a nu înregistra venituri din vânzări, de a avea angajați, de a achita impozitul unic minim și stil de a rămâne în parc, adică sensul economic doar că într-un viitor se elaborează produsul care respectiv va genera venituri din vânzări. O singură situație care ar fi sens de a mima chestia respectivă este doar IT Visa. Adică, simplu spus, a venit un nerezident care vrea să obțină viza, permisul de ședere. În condiții normale, a obține un permis de ședere este mai dificil ca în contextul cu IT Visa. Respectiv, modalitatea, spunem așa, e simplă. Făcut o companie, înregistrat în parc IT, cu toate că acum e mai greu să înregistrez deja în parc IT, pentru că verificarea, într-adevăr, e mai profundă, adică nu-i pur și simplu ai completat o cerere și deja ești acceptat, adică să intră în esență, asta pot menționa pe propria piele.
Și respectiv, odată aderând la parcul IT, se depune cererea la Ministerul Economiei, unde se obține un aviz și deja la IGM, la fostul Birou de Migrație și Azil, se obține așa numită IT viză. Iată, doar în acest scop cumva există un sens de a te folosi de procedura legală și totodată formal de a nu încălca legea, însă în esență, de fapt, reprezintă o mimare. Restul cazurilor, eu cred că orice om de afaceri, cum să spun eu, adecvat, el achitând impozitul unic minim, la infinit el nu poate face chestia asta și nu este sens. Iată asta ce am vrut eu să adaug. Aici, dacă îmi dai voie eu să completez, regulile de IT visa au fost recent modificate la finalul lunii septembrie și, într-adevăr, se prezintă deja un alt set de acte care, cumva, în mod indirect, duce la ideea că, totuși, acea activitate ar trebui să fie economică, adică să fie desfășurat ceva. Și atunci mergem pe perspectiva rezidentului. Eu, de exemplu, dacă am doi salariați angajați prin IT Visa și un administrator, atunci cu siguranță o să plătesc impozit unic pe acești doi salariați. Deci oricum ne merim în cealaltă parte, când există o activitate economică, prin prisma salariaților, că salariații până la urmă nu-i plătești cu de salariul dragul nefăcător de plăticului. nimic. Da. Bun. Moving forward, ne ducem mai departe. Tak, așa, dați să vedem acolo. Tak. Da, aici probabil Nadejda a adăugat un comentariu. Tak, și mai avem doamna Tatiana. Încă o întrebare. Rezidentul IT Park a avut venit primele 4 luni, după care a decis să nu mai desfășoare activitatea economică și a depus cererea de rezoluționare în caz dacă pe viitor nu... și Nadejda deja a răspuns că oricum aveți deja în contextul respectiv obligativitatea de a depune raportul privind verificarea anuală în decurs de 2 luni ca să puteți ulterior adera. Ok, bun, mergem mai departe. Așadar, da. Doamna Tatiana, ok, înseamnă că ne-am clarificat cu toate întrebările. Așadar, aici o întrebare care survine deseori, inclusiv de la contabili, dar mai ales de la agenții economici, de la oameni de afaceri, care cumva încearcă să-și țină evidența contabilă de sine stătători, crezând că contabilitatea pentru rezidenții parcului IT este o chestie mega simplă și care poate fi făcut de practic orice persoană, indiferent de studii. Dar apuscăm acest moment și ne ducem mai departe. Au obligația rezidenții parcului pentru tehnologia informației să prezinte declarația cu privire la impozit pe venit forma U17 în cazul în care, pe parcursul perioadei fiscale, nu înregistrează venituri. Aceasta este o întrebare care, de regulă, la mine parvine de la oamenii de afaceri, adică însăși de la asociații SRL-ului, care nu înregistrează, de exemplu, venituri din vânzări pe parcursul mai multor luni. Aici mi-a spus neastră, practic, detalierea sau baza legală în baza cărora au fost formulată următoarea concluzie. Ținând contul de faptul că calculul și achitarea impozitului unic se determină și în dependență de numărul angajaților, suma minimă a impozitului unic, atunci, indiferent de suma venitului din vânzări înregistrată în evidența contabilă, rezidenții parcului vor avea obligația de a prezenta declarația cu privire la impozitul pe venit la impozitul unic forma U17. Adică aici cumva obligativitatea prezentării declarației U17 ea parvine natural. Adică chiar dacă nu aveți venituri din vânzări, dar aveți salariați, noastră oricum aveți obligația de a calcula și achita impozitul unic minim. Respectiv, cumva natural apare și obligativitatea de a prezenta darea de seamă forma U17, în care dumneavoastră indicați venituri din vânzări 0, 0 din mulțit cu 7% este egal cu 0, dar totodată, de exemplu, ca în cazul doamnei Tatiana, 2 angajați din mulțit cu 30% din mulțit cu salariul mediu prognozat pe economie 11.700, o să vă dea suma minimă pe care trebuie să o achitați la buget și prin U17 dumneavoastră arătați calcul. O altă situație mai, spunem așa, mai interesantă, dar care poate fi extrapolată și asupra SRL-ului, reprezintă întreprinderile individuale care nu au angajați
și nu înregistrează venituri din vânzări în anumite perioade fiscale, mă refer lunii calendaristice. Iarăși, întrebarea este legată de necesitatea prezentării formei U17. Astfel, legislația în vigoare nu stabilește excepții pentru prezentarea dării de seamă menționată, adică U17. Prin urmare, întreprinderea individuală, rezident a parcului pentru tehnologie informației, care nu are angajat și nu a înregistrat venituri din vânzări într-o perioadă fiscală, va prezenta dare de seamă în cauză cu indice 0. Adică aici avem întrebarea mai complexă. Întreprinderea individuală poate avea angajat sau poate să nu aibă angajat. Fondatorul întreprinderii individuale nu poate evolua în calitate de angajat al acestei întreprinderi individuale. Respectiv, dacă în cadrul întreprinderii individuale există doar fondatorul și există luni în care întreprinderea nu înregistrează venituri din vânzări, forma U17 se prezintă obligatoriu doar că peste tot o să stea cifra 0. Aceeași situație se înregistrează și în cazul SRL-urilor care nu înregistrează venituri din vânzări și să presupunem că în anumite luni calendaristice nu înregistrează nici salariat. Respectiv, iarăși, forma U17 se prezintă și peste tot se indică 0, cu excepția poate totalului venitului cumulat din perioadele fiscale precedente, mă refer din lunile până la luna în care nu s-a înregistrat nici venituri, nici salariați. Aici am prezentat dumneavoastră un exemplu din baza generalizată a practicii fiscale, care va fi baza de calcul pentru impozitul unic, care urmează a fi chitată în buget de rezidentul parcului pentru tehnologie informației, în cazul când acesta se prezintă în calitate de mandatar și poartă răspundere financiară în raporturi între doi nerezidenți ai Republicii Moldova, reținând în prealabil remunerarea. Respectiv, aici am prezentat dumneavoastră, adică din baza generalizată a practicii fiscale, am prezentat argumentarea și concluzia finală este că baza de calcul pentru impozitul unic se va include doar suma remunerației, da, și anumitul taxe percepute de către rezidentul parcului IT pentru responsabilitățile sale în calitate de mandatar. Aici iarăși o să vă prezint puțină teorie, după care iarăși o să ne avântăm în practică. Andrei, da. Dacă îmi dai voie puțin să ne întoarcem la slide-ul anterior cu desfășurarea activității economice, celălalt slide, celălalt. Aici, dacă nu au angajați, da. Deci, săptămâna următoare noi avem discuția pentru webinarul de legal în care vorbim despre structurarea relațiilor dintre salariați și rezidenți atunci când, într-adevăr, activitatea economică a unei persoane juridice se face prin salariații săi. Nu ai salariați, nu ai contracte individuale de muncă, nu are efectiv cine să-ți presteze sau cine să lucreze sau să obțină venit. Că cumva contractul este legat de salariații pe care ai și care lucrează pentru compania respectivă. Am avut cazuri când rezidenții parcului nu au salariați și declară venituri. Și aici, din punct de vedere, să zic eu, logic cumva sau economic, o societate care obține venituri și nu are salariați, se pune întrebarea cine obține aceste venituri. Deci cum obține, cum contractează, cine lucrează în acea societate? Adevărul este că noi știm că foarte mulți freelanceri și-au trecut activitatea, deci un administrator, un asociat și este aceeași persoană care și prestează acele servicii. Acum, dacă vorbim din punct de vedere juridic și corectă structurare a relațiilor, ca să fie un fir logic, ar trebui ca persoana care face parte de tehnicalitate, care este salariat, care scrie codul, care face web design, care face, predă, de exemplu, dacă vorbim parte de învățământ, este persoana care este dedicată, care are un job description, care are un contract individual de muncă și care, de fapt, obține sau urmarea căreia se obțin acele venituri. De aceea, atunci când o societate are acea activitate economică și nu are salariați, deja se pune întrebarea că ceva nu este bine. Nu poți să ai o societate și să obții venituri foarte mari
sau în IT-urile veniturile sunt foarte mari și nu există salariați. Deci o să vă rog ca săptămâna următoare o să mai atingem subiectul ăsta puțin și din punct de vedere legal. Acum am vorbit din punct de vedere fiscal, următoarea o detaliem din punct de vedere juridic. Și cum ar trebui să fie structurată anume această relație când o persoană este și asociat, și administrator, și salariat care prestează acele servicii de IT. Eu, în contextul a ceea ce ai spus, adică sunt perfect de acord, eu doar am o singură disonanță cognitivă și probabil era o să poată cumva răspunde din punct de vedere juridic. În ce constă disonanța respectivă? Există serviciul fiscal de stat care, să zicem, în regimul general aplicat, spune că eu, ca asociat unic, administrator, urmează să evoluez inclusiv și în calitate de salariat pentru munca mea prestată, unde se primea salariu, să achit impozite și așa mai departe, și profiturile să mi le scot deja prin dividende. Și o altă poziție a Inspecției Muncii, chiar dacă nu greșesc, am o interpelare oficială unde spune că eu, în calitate de asociat unic și administrator, nu pot evolua în calitate de salariat. Eu, din ce am mai discutat cu aici, cu HRI, de diversă speță, totuși, nu știu, cel puțin ei mi-au spus așa că o astfel de relație din punct de vedere a codului muncii nu ar fi o problemă, pentru că ea reflectă natura sau esența însăși a situației. Că eu, iată de exemplu, eu am un SRL, sunt unic fondator, sunt administrator. Eu pot să lucrez până, nu știu, o să-mi cadă urechile și pot să n-ajung la profit. Dar asta nu înseamnă că eu nu trebuie să primesc salariu pentru perioada asta în care eu mă muncesc. Și iată, suntem într-o zonă în care unii juriști, nu știu cât îți de treabă sau nici de treabă, recomandarea care era? Că măcar unul are care procent din SRL-ul respectiv să îl dă lui mama, lui tata sau lui sora sau lui nu știu cui. Respectiv, deja să nu fiu unic salariat, să am 99%, mama să aibă 1% sau soția 1% și cumva să scăp de orice întrebare. Iată, cam în contextul la așa o banalitate, s-ar putea de discutat, cred că, la infinit. Da. Deci, iată, vorbim exact despre asta săptămâna următoare și cum ar trebui să fie. Și avem aici, într-adevăr, incidența codului muncii și parte de SRL-uri, că mai mult rezidenții parcului sunt SRL-uri. Ceea ce mi-am pus și eu întrebare exact ca și tine, totuși raportul de muncă este un raport de subordonare. Sau dacă eu sunt și asociat, și administrator, și salariat, eu niciodată nu o să-mi aplic vreo sancțiune disciplinară pentru că nu am respectat deadline-ul pentru prezentarea unui raport. Este o ilogică absolut, deci n-am cum. Este un conflict de interese vădit. De ce eu am să las suspansul pentru săptămâna următoare? Bun. Cum s-ar zice, fiecare poate să aibă și un al doilea tu care să fie... Ok, bun. Mergem mai departe. Doamna Rodica, cum se va proceda în situația suspendării CIM cu salariații? Impozitul unic va fi zero? Da, din perspectiva mea va fi zero, deoarece, dacă nu greșesc, mai anul trecut a fost o modificare în care este stipulat, simplu spus, din câte eu mi-aduc aminte, că dacă în regimul general de impozitare nu s-ar fi calculat careva, spunem așa, obligații din punct de vedere a contribuțiilor de asigurări sociale și așa mai departe, respectiv, în cazul dat, impozitul unic minim nu se aplică. Domnul Constantin, plătind dividende, de ce nu? Da, e aceeași logică pe care noi am menționat-o, totuși, meastră, știți că în IT Park, cum s-ar spune, nu este convenabil să achizi dividende, adică este și ok să ai și un salariu oarecare, fără a intra în detalii mai aprofundate. Cum să semnez eu CIM cu mine dacă sunt unicul fondator? Este chestia despre care a discutat, a menționat și Silvia. Totodată, nu știu, eu cel puțin la înțelegerea mea, totuși există o persoană juridică care totuși se deosebește de persoana fizică, chiar dacă eu am full control asupra persoanei juridice. Iarăși, Maxim cu domnul Efrem, cred că o să se expună. Ok, bun, mergem mai departe. Cum s-ar spune, mă atstăiom at grafică. Ducem mai departe.
Eu o să revin la chestia aceea. Ce am vrut aici să menționez, iarăși, eu tot timpul încerc să fiu cât de cât deschis legat de faptul de anumite aspecte. Eu am numit-o așa, joacă cu avansurile, dacă coincidența se repetă, apar semne de întrebare. La ce mă refer aici? Eu am prezentat un exemplu din 2020, deoarece n-am avut un exemplu așa mai pertinent recent. În ce constă toată chestia? Observați, vă rog, veniturile din vânzări de mulțit la 7% ne dă 14.830,43. În același timp, 7 angajați de mulțit cu 30% de mulțit cu salariu mediu prognozat pentru 2020, 6.975, ne dă o cifră aproximativă de 14.647,50. Și entitatea achitată impozitul unic, care e mai mare în cazul dat, 7% este mai mare. Dar ce vreau eu să remarc și faptul? Ele sunt foarte aproape egale. Adică ar putea exista posibilitatea atât pentru entitățile de audit în procesul verificării, cât și pentru contabil. În ce constă chestia? Constă chestia în faptul că dacă inițial, să presupunem, veniturile din vânzări ar fi fost de 300.000, respectiv 7% din 300.000, contabilul a calculat că constituie impozit unic 21.000. În același timp, impozitul unic minim, bazat pe numărul de angajați, 7 angajați, avem 7 de mulțit cu 6.975 și salariul mediu prognozat pe economie pentru 2020, de mulțit cu 30%, ne dă 14.647. Contabilul respectiv îi spune la director și directorul, dacă la fel îi destul de implicat în chestii legate de impozitare, vede o diferență semnificativă dintre 21.000 și 14.647. Respectiv, directorul, de exemplu, anticipând că în luna următoare va avea venituri din vânzări mult mai mici, el este cumva tentat, respectiv, să diminueze venitul în luna curentă, aproape egalându-l cu impozitul unic minim, și în luna ulterioară, când el cunoaște deja sau anticipează că nu prea va înregistra venituri din vânzări, să mute puțin veniturile ulterioare, inclusiv prin dacă deține posibilitatea de a semna documentele primare legate de recunoașterea veniturilor. Și iată așa un șiretlic teoretic ar putea avea loc. Adică ce vreau eu să vă îndemn? Vreau să vă îndemn să recunoașteți veniturile în perioadele aferente căruia acestea trebuie înregistrate, indiferent de faptul că ați putea puțin optimiza impozitul. Mai departe, am decis să vă prezint dumneavoastră o informație legată și de logica recunoașterii veniturilor prin prisma verificării anuale a rezidenților parcului IT, adică și din perspectiva auditorului a entității de audit. Dumneavoastră probabil cunoașteți, probabil nu, cei care au avut entități, adică rezidența parcului IT, care au decis să iasă din parc pe parcursul anului 2023, noi avem așa numită decizie cu privire la stabilirea indicatorilor provizorii în vederea verificării activității rezidențului parcului pentru tehnologie informației Moldova IT Park, care a aplicat regimul special de impozitare cel puțin o lună parcursul anului 2023. Este vorba de decizia 26 din 16 iunie 2023. Logica verificatorului este practic următoarea, cu mici abateri. Totalul din situația de venituri din vânzări, din anexa 3. Anexa 3, asta e forma la decizia administrației parcului cu privire la stabilirea indicatorului în vederea verificării anuale activități rezidenților parcului IT, pe care dumneavoastră o completați cu clienții, cu, de fapt, cu contractele dumneavoastră, cu veniturile realizate din contracte, cu categorizarea acestor venituri pe genuri de activitate și o prezentație entității de audit. Respectiv, cifrele acestea sunt contrapuse cu totalul din balanța de verificare pe contul 611. La rândul său, informații se contrapune cu totalul din situațiile financiare. E clar că în 2023 ele până când n-au cum să existe, și anume cu situația de profit și pierdere, rândul 10, cu totalul din U17 pentru luna decembrie, în cazul în care vorbim de un ciclu total anual, sau cu totalul din U17 până în ultima lună a aplicării regimului facilitar. Și totalul veniturilor din vânzări se contrapune cu rulajele din actele de verificare sau cu scrisorile de confirmare recepționate de la clienți.
Ok, mergem mai departe. Doamna Rodica, la rezidenții parcului IT este foarte important să fie transparent în modalitatea de calcul și formarea venitului din vânzări 611 pentru a fi evitate orice duble interpretări, ca exemplu retratarea soldurilor 523 drept venituri. Da, domn Rodica, anume despre asta și vorbeam. Aici doamna Lilia a încărcat probabil e o interpelare, dar eu nu știu de ce nu pot să o deschid o clipă. Tot așa, o clipă. Andrei, ca să nu mai deschizi, tu este legea, că este interpelarea care a venit de la Parlament în 2000 anterior, legea SRL-ului și structurarea relațiilor de muncă, despre care o să vorbim săptămâna următoare. Bun, bun. Da, săptămâna următoare, pentru că este o astfel de scrisoare și de la Ministerul Muncii. Ok, bun, bine, mersi. Așadar, eu ce am vrut să prezint? Am vrut să prezint logica verificării anuale de partea entității de audit, ca și dumneavoastră în calitate de contabil să vă fie la fel să construiți o logică sănătoasă, astfel ca să evitați careva probleme, elemente pe viitor. Așadar, noi contrapunem obiectul contractului, adică conform contractului ce servicii urmează a fi prestate de către entitatea rezidentă a parcului IT către clienții săi, cu denumirea serviciilor prestate din facturile fiscale, cu responsabilitățile și sarcinile din fișele de post ale angajaților și implicit cu funcțiile deținute de către acestea, adică oare ar putea responsabilitățile și sarcinile specificate în fișele de post, oare ar putea funcțiile deținute de salariat să îndeplinească serviciile indicate că au fost prestate în facturile fiscale, respectiv, toate acestea urmează a fi contrapuse cu informațiile furnizate în scrisorile de confirmare de la client, adică entitatea de audit va solicita clientului dumneavoastră să prezinte o informație în care acesta să descrie în câteva propoziții serviciile pe care dumneavoastră într-adevăr le-ați prestat către ei, indiferent de faptul ce a fost indicat în obiectul contractului și serviciile, denumirea serviciilor din facturile fiscale. Toate acestea urmează a fi la fel contrapuse cu denumirea serviciilor din actele de prestare invoice-uri și toate acestea urmează a fi contrapuse cu descrierile din normele KM2 și CSPM REV2. Adică, firul logic trebuie să respecte toate aceste șase etape, astfel încât dumneavoastră să vă convingeți că aveți lucrurile în regulă. Aici simplu am menționat un obiect al contractului în care este descris serviciile IT. Am prezentat două modele simple care sunt relevante și care cumva păstrează firul logic de la obiectul contractului în cazul dat până la denumirea serviciilor prestate indicate în facturile fiscale în cazul dat servicii de dezvoltare software la comandă, cu fișele de post în care sunt descrise sarcinile, responsabilitățile programatorului și unde sunt detalieri ce urmează acesta să facă și noi ne formulăm concluzia inclusiv ca contabil, inclusiv ca, nu știu, ca auditor, că într-adevăr un astfel de angajat sau astfel de angajați cu așa job position și cu așa fișe de post pot îndeplini acele servicii specificate în denumirea serviciilor din facturile fiscale. La fel, un model, să spunem așa, de scrisoare de confirmare primite de către entitatea de audit de la clientul, rezidentul parcului IT, unde acesta, în cazul dat, menționează foarte simplu software development, dar totodată este suficient pentru a obține o confirmare adițională că, într-adevăr, denumirea serviciilor indicate în facturi fiscale, invoice-uri, obiectul contractelor, într-adevăr, reprezintă esența. Aceeași logică de ordine de idei în cazul actului de prestare a serviciului, procesul verbal de predare primire a lucrărilor, în cazul mai ales lucrului cu nerezidenții sau fie ca atașament la factura fiscală și toate acestea urmează să coreleze cu descrierea KM2, în cazul DA 6201, activități de realizare a software-ului la comandă și în unele cazuri
apare necesitatea de a pătrunde în esență până la urmă prin CSPM REV2. Un alt subiect care mi-e foarte interesant la moment și eu lucrez mult la el și am deja o oarecare perioadă de timp, este vorba de monetizarea aplicațiilor prin Google Play și App Store și întrebarea este legată de veniturile respective. Aici sunt multe nuanțe interesante și eu încet o să vă prezint careva detalii. Până când vă spun din start că nu avem o poziție, spunem așa, coordonată final sau generală acceptată, inclusiv cu reprezentanții fiscalilor, dar sper să ajungem la poziția respectivă. Astfel, putem generaliza că aplicațiile IT dezvoltate pot fi vândute, comercializate prin două metode variante. Adică, serviciile IT pot fi vândute în mod tradițional, direct către client, pe bază de contract, ceea ce realizează marea majoritate dintre entitățile cu care dumneavoastră lucrați. Adică aveți un contract simplu încheiat între entitatea din Republica Moldova, de exemplu, o entitate la fel ori local, ori nerezident, aveți un contract prin care sunt specificate în obiectul contractului careva obligații aferent serviciilor IT pe care dumneavoastră urmează să le prestați. Și a doua variantă care reprezintă interesul meu este realizarea aplicațiilor IT sau serviciilor IT indirect, prin intermediul platformelor Google Play și App Store. Eu aici am menționat faptul că cumpărătorul, adică buyer-ul, achită de fapt pentru două servicii diferite. El achită pentru, adică dumneavoastră când intrați în Google Play, în App Store, downloadați o aplicație sau fie o cumpărați, dumneavoastră achitați de fapt în esență două servicii diferite. Este vorba de însăși aplicația IT a vânzătorului, adică a companiei IT din Republica Moldova și achitați pentru serviciul de procesare a plăților oferit de, în cazul da, Google Play, Google Payment Corporation. Clipa. Aplicația IT Joc, furnizat prin Google Play. Această aplicație necesită înregistrare la vreo instituție sau doar intern? Calculăm sine costul și deja primim venitul în urma acesta. Eu nu văd obligația dumneavoastră să o înregistrați, de exemplu, la AGP, doar cu excepția cazului în care doriți să vă protejați jocul respectiv ca să nu fie, spunem așa, multiplicat sau utilizat drepturile de autor, doamna Tatiana. Ok, bun. În cadrul platformei Google Play, companiile IT din Republica Moldova pot monetiza aplicațiile IT create prin mai multe metode pe care eu schematic le-am prezentat mai jos, simplu vorbind. Astfel, metode de monetizare Google. Avem abonamente, avem distribuire cu plată, avem produse content în aplicație și avem modele bazate pe anunțuri. Simplu spus, compania IT plasează aplicația IT pe platforma Google Play și alege modalitatea prin care această aplicație îi va genera venit. 1. Vânzarea de abonamente către consumatorii finali, de regulă persoane fizice care downloadează această aplicație de pe platforma Google Play. Ceea ce am spus eu, că dumneavoastră ca utilizator intrați în Google Play, downloadați un joc, o aplicație și în multe cazuri el este, de exemplu, cu plată. Sau la anumite etape a jocului, de exemplu, pentru a vă procura, nu știu, o pălărie magică, o baghetă fermecată și așa mai departe, dumneavoastră urmează să cumpărați, nu știu, careva diamante, floricele și așa mai departe, care costă. Respectiv, dumneavoastră achitați, în cazul dat, pentru a dobândi superpower-ul respectiv. Astfel, consumatorul final, adică persoana fizică, poate procura abonamente pentru a putea downloada aplicațiile de pe platforma Google Play, inclusiv aplicația IT plasată de către companie din Republica Moldova în cadrul Google Play. 2. Distribuirea cu plată, care presupune faptul că aplicația plasată de companie IT pe platforma Google Play nu este gratuită pentru cumpărătorul final. Adică consumatorul final pentru a downloada aplicația, în cauză urmează să achite. Prin urmare, în acest caz vorbim de o aplicație contraplată. La fel avem modalitatea 3 de plasare de produse content în aplicație și 4 plasare de anunțuri publicitare. Iarăși, simplu spus, compania IT din Republica Moldova plasează pe platforma Google Play o aplicație, un joc. Există cazuri în care această aplicație sau joc, de exemplu, poate fi downloadat de utilizatorul final gratis
sau cu printr-o sau nu gratis. Nu gratis presupune vânzarea de abonamente sau nemijlocit distribuirea cu plată. Downloadarea gratis de regulă se monetizează prin plasarea în cadrul acestei aplicații sau acestui joc a reclamei. Această reclamă poate fi plasată atât de către Google sau de către alți reclamodatele, de către alte entități care au nevoie de a plasa în cadrul jocului dumneavoastră Ferestroica, unde se poziționează un anumit content de reclamă. Astfel, din perspectiva mea, compania IT din Republica Moldova, de fapt, nu efectuează achitări către nerezident Google. Nerezidentul Google își încasează taxe de serviciu venitul de la cumpărătorul beneficiarul final sau de la persoanele care plasează publicitate contraplată, după care Google achită compania IT, rezidentul din Republica Moldova, venitul care îi se cuvine. Din punct de vedere a documentelor primare, platforma Google oferă rapoarte privind venitul general, care poate fi, care noi l-am numit generic extrasă Google și care se prezintă în figura de mai jos. Aici eu vă plasez dumneavoastră un exemplu de raport al generat de Google și dumneavoastră care aveți experiență cu astfel de entități, la fel probabil ați văzut astfel de rapoarte. Aici este important de menționat faptul că eu am remarcat în chenare de culoare diferită, în culoare maro, dacă nu greșesc, ca finie. Am remarcat soldul final la finele lunii de 2285,67 dolari. Am remarcat venitul total sau așa numit venit brut de 126,69 chenar roșu și, spunem așa, taxa percepută de Google de 13,50 dolari în chenar galben. Aici v-am prezentat dumneavoastră, acesta este un raport deja mai nou. Aici este un raport mai vechi, unde se prezenta doar venitul total înregistrat și acel trafic invalid, adică trafic care din vari motive nu a fost luat de către Google pentru calculul venitului pe care revine compania IT din Republica Moldova. Ce vreau eu spun ca să nu vă încurc cu totul? Noi plasăm o aplicație în Google Play, o plasăm gratis. Clientul final, adică noi, nu clientul final, beneficiarul final, noi ca persoană fizică, downloadăm aplicația respectivă. Pentru a o downloada gratis, noi vizualizăm reclamă. Pentru asta, Google are parteneriate încheiate cu companii care necesită plasament de reclamă. Îi plătește lui Google oarecare sumă, din care Google își reține taxa lor și nouă, ca companie IT din Republica Moldova, ne revine un oarecare venit. Problema constă în faptul că anterior, când se prezenta în calitate de documente primare justificative, astfel de rapoarte, pe care iată acum chiar dumneavoastră îl vizualizați, nu apărea întrebarea legată dacă acest venit este brut sau net. Adică noi recunoșteam în contabilitate acest venit în calitate de venit, spunem așa, brut, total, și achitam 7% impozitul unic din rulajul respectiv. Acum, la moment, Google, probabil din cauza modificării legislației fiscale din Irlanda sau de unde e rezidența Google-ului pentru inclusiv care acoperă Republica Moldova, rapoartele puțin s-au schimbat și aici evidențiază cumva venitul total și taxa percepută de Google. Și apare problema dacă nu cumva noi trebuie în contabilitate să recunoaștem întreg venitul brut. Ce vreau eu să spun aici? Simplu spus, dacă să privim contractul respectiv cu Google ca un contract de comision, teoretic venitul brut ar constitui suma totală cu în chenar roșu. Însă, în esență, când pătrunzi în toată modalitatea asta de generare, de monetizare a unor astfel de aplicații, apare momentul că, de fapt, compania IT din Republica Moldova, de fapt, nu controlează absolut niciun proces. Adică Google virează mijloacele bănești fără a stabili careva, cum spun eu, limite. Sunt limite, ele sunt plasate pe site, însă compania IT din Republica Moldova nu controlează procesul. Adică compania IT din Republica Moldova nu stabilește prețul final, nu stabilește cât de des va fi afișată reclama respectivă. Adică, practic, nu controlează procesul.
și recomandatele, adică entitatea de publicitate din străinătate care necesită plasare de conținut, achită către Google o sumă totală din care Google deja calculează ceea ce revine lor în calitate de taxă de serviciu și deja face un transfer către entitatea din Republica Moldova. La fel, în cadrul acestui raport, ca document primar justificativ, la fel o să observați în chenarul verde retragerea mijloacelor bănești din contul intermediar Google deja la contul bancar din Republica Moldova. Ca într-un final această sumă să apară într-un extras bancar tradițional. La fel, aici este important de remarcat pentru contabil și nu doar, că la constatarea unor astfel de venituri nu se utilizează metoda de casă. Dumneavoastră asta, la sigur, cunoașteți, dar totuși menționez încă o dată. Adică pentru că anterior erau cazuri când contabilii nu pătrundeau în esență, văzând extrasul bancar, văzând plata de la Google, ei doar în baza extrasului bancar recunoșteau venitul respectiv, utilizând metoda de casă sau, mai straniu, desenând un invoice cu aceeași dată în care arătau că furnizor este compania IT din Republica Moldova și beneficiar este Google. Ceea ce e foarte, adică nu e imposibil să emiți un invoice la Google, la talia Google-ului comparativ cu talia companiei din Republica Moldova. Așadar, eu v-am prezentat dumneavoastră practic ce conține acest raport emis de către Google în calitate de document primar justificativ pentru recunoașterea veniturilor și aici am punctat mai detaliat. În ceea ce privește formulele contabile, ele sunt relativ simple și dumneavoastră o să observați că în baza acestui raport Google, la sfârșitul lunii, de exemplu, ultima zi a lunii, noi recunoaștem veniturile din vânzări prin un debit 234 sau 245 pe analitică Google Credit 611 la suma totală a veniturilor la cursul BNM din ultima zi a lunii respective. În aceeași timp, în baza deja extrasului bancar tradițional, chiar dacă extragerea mijloacelor bănești are loc de regulă cu o zi înainte decât data reflectată în extrasul bancar tradițional, în cazul dat pe data de 17 luna 8, noi reflectăm intrarea mijloacelor bănești în contul bancar curent debit 243 și plecarea mijloacelor bănești de la contul intermediar Google credit 234 sau 245 pe analitică Google. Într-un final, reflectăm diferențele de curs valutar prin 622 sau 722 în corelație cu contul 234. La fel, aici, atenție dumneavoastră, prezint un document primar justificativ pentru platforma iTunes în cazul dat, adică pentru App Store. La fel, aici o să observați informația cu privire la de unde a fost plasată publicitatea în cadrul produsului IT pe care dumneavoastră l-ați plasat în App Store și respectiv veniturile aferente. La fel am menționat faptul că perioada pentru care s-au recunoscut veniturile constituie luna noiembrie 2022, suma totală a veniturilor în cazul dat 132.084,96 dolari, care se registrează în evidența contabilă la cursul BNM în ultima zi a lunii. Și formulele contabile sunt aceleași ca în cazul Google. Anterior discutăm despre o problemă a App Store-ului, așa numită problemă a raportului preliminar final. În ce constă problema? De exemplu, în luna iunie 2021, noi am recepționat în contabilitate un raport preliminar. Dumneavoastră observați că aici sunt reflectate veniturile monetizate prin reclamă pe baza produsului IT care a fost plasat pe App Store pe diferite locații, Kazahstan, Rusia și restul lumii. Kazahstan în tenge, mă tem că se numește valuta aceea lor, care în tenge, asta constituia 4070,65 și observați dumneavoastră aici între ghilimele, ceea ce constituia la momentul generării raportului preliminar 9,53 dolari. Rusia, rubli, total 34.797,18 rubli, ceea ce constituia la momentul generării raportului preliminar 479,96 dolari și restul lumii în dolari 97,52, total 587,01, iată aici jos.
La momentul raportului final, când are loc, observați în colțul din dreapta, când are loc retragerea mijloacelor bănești de pe contul intermediar App Store pe contul bancar tradițional din Republica Moldova, deja suma totală de la 587,01, în baza căruia noi am fi trebuit să recunoaștem veniturile, la momentul retragerii constituie 575,51 dolari. Deoarece cursul la momentul retragerii al tenge și rublilor s-a modificat. Doar dolarii, observați că e aceeași sumă, 97,52, 97,52, cu ultimul rând, iată aici, dacă vedeți clicul meu. La fel, există așa un document primar, de fapt, care repetă informația pe care am menționat-o, este vorba de Payments and Financial Reports pentru iunie 2022. Iarăși, în chenarul verde, dumneavoastră, o observați. Venitul pe care trebuie să-l recunoașteți în baza contabilității de angajamente în contabilitate de 5,49 dolari și tot așa, suma marcată cu închinarul galben de 4.011,13 dolari reprezintă suma retrasă. Deja vedeți acolo măruțul scrie MAIBSA de pe contul intermediar App Store la Apple la contul bancar tradițional. Eu ulterior o să mă întorc la întrebarea cu Google, acolo o să avem la fel niște discuții și acolo vă rog o să plasați întrebările legate anume de acest fenomen sau această modalitate de înregistrare sau de recunoaștere a veniturilor sau chiar de obținere a veniturilor pe bază de elaborare de aplicații IT. O altă întrebare interesantă care nemijlocit are tangență cu veniturile și pe care n-am putut să nu eu în considerație și pe care n-am putut să o evit, este întrebarea IT или не IT? Вот в чем вопрос. Aici mă refer la niște situații mai tradiționale care se mai întâlnesc cel mai des. Este vorba de atribuirea corectă a serviciilor prestate de către rezidenții parcului IT la codul KM2. De exemplu, este vorba de serviciile de creare a pagilor web comparativ cu administrarea pagilor web. Atribuirea, ce vreau să spun aici simplu, compania dumneavoastră elaborează website-uri. O bună parte din contabili, citind doar denumirea codului 6311, care sună prelucrarea datelor administrarea pagilor web și activități conexe, din start îl atribui la 6311. Însă codul corect este 6202, care sună cumva parcă nu la locul lui, adică activități de elaborare a softului la comandă. Și dumneavoastră când vedeți că el elaborează pagini web ce are softul pagina web, totuși clasificarea corectă este 6201 și acum o să vă prezint de ce. Deoarece în descrierea codului 6201 la KM2, este prezentată următoarea informație. Astfel, codul 6201 include proiectarea structurii și conținutului și sau scrierea codului de calculator necesar pentru a crea și implementa sisteme software, aplicații software, bază de date, pagini web. Iată, paginile web reprezintă, adică din descrierea 6201, elaborarea pagilor web s-ar atribui la acest cod și nu la 6311. Mai departe. Avem problema legată de faptul că unele servicii în contractele, când le elaborează directorii noștri sau noi ca contabili, la momentul emiterii facturii fiscale sau la momentul emiterii invoice-ului, cumulăm o pleiadă de servicii v-a dat un corzin, adică într-același basket noi punem absolut tot, și servicii de dezvoltare, și de proiectare, și de implementare, și de consultanță, și suport software. În cazul dat, este relevant de a face divizarea pe coduri de activități și pe sume. Adică 6201 nu este egal cu 6202, adică dezvoltarea de soft, realizarea softului la comandă nu este egal cu servicii de consultanță și suport software. La fel, o problemă întâlnită des este și greșelile de exprimare și de interpretare. De exemplu, avem servicii de elaborare a algoritmului de marketing pentru website. Asta reprezintă o activitate eligibilă care s-ar categoriza mai degrabă la 6201, adică
elaborarea unui algoritm, inclusiv din punctul meu de vedere, iarăși remarcă, e doar punctul meu de vedere. Dacă vorbim totuși de servicii SEO care presupune modificări la nivel de cod, la nivel de pagină web, ca ea să fie mai ușor identificată de către clienții dumneavoastră, eu totuși consider că în cazul dat vorbim de un 6201. Când vorbim de servicii de marketing pentru website, atunci noi nu vorbim de activitate eligibilă. Și aici apare problema cu SMM-ul, dar o să discutăm puțin mai încolo. Așadar, ce am vrut eu să mai remarc? Aici am vrut să mai remarc faptul că pe lângă 6201, adică pe lângă KM2, mai avem CSPM Rev2, clasificator statistic al produselor, bunurilor și serviciilor Republicii Moldova și notele explicative, unde sub clasa 6201-11 servicii de proiectare și dezvoltare IT pentru aplicații include servicii de proiectare a structurii și sau scrierea codului de calculator necesar pentru a crea și sau implementa aplicații software, cum ar fi proiectarea structurii și conținutului unei pagini web. Iarăși aici atrag atenția noastră și sau scrierea codului de calculator necesar pentru a crea și implementa o pagină web. Adică avem cumva două surse sau două izvoare care confirmă faptul că crearea de pagini web s-ar încadra în CSPM 2, Rev 2, la codul 6201-11 și implicit la KM 2 la 6201 și nu la 6311. Astfel cunoașteți că clasificarea corectă are impact teoretic nesemnificativ, dar într-un final totuși consider că efectul nu trebuie de neglijat. Adică informația respectivă nimerește prin rapoartele trimestriale la administrația parcului și într-un final apar probleme la nivelul prezentării sau întocmirii raportului de verificare anuală a rezidenților parcului IT. Aici am vrut să atrag atenție aferent codului 6311, care presupune activități de prelucrare a datelor care includ prelucrarea completă și elaborarea de rapoarte specializate pe baza datelor furnizate de către clienți sau asigurarea prelucrării automate a datelor și servicii de introducere a datelor, inclusiv activități de rulare a bazei de date, executare de funcțiuni. Nu o să mai adaug mai mult, doar o să prezint un exemplu pe care eu îl repet peste tot unde am posibilitate. De exemplu, compania de contabilitate, să zicem, sunteți cineva dintre dumneavoastră. Dumneavoastră prelucrați date la sigur, însă și prelucrați datele respective, le agregați, elaborați rapoarte, utilizați calculatorul ca instrument de lucru de înaltă performanță. Însă ce vreau eu spun, că un programist nu poate efectua lucrul pe care dumneavoastră îl efectuați, mă refer la prelucrarea de date. Însă, adică, lucrul dumneavoastră de prelucrare de bază lucrul dumneavoastră de a prelucra date poate fi efectuat doar de un contabil și nici de cum nu de un programist. Prin urmare, atribuirea serviciilor care dumneavoastră la 6311 nu este pertinentă. Adică serviciile urmează a fi clasificate potrivit naturii serviciilor furnizate și nici de cum nu pe baza faptului că utilizează în calitate de instrument de lucru calculatorul care este un instrument de lucru din altă performanță. Și viceversa. Compania prestează servicii de dezvoltare a softului 1C. În cazul dat, un contabil nu poate efectua astfel de servicii, însă un programator efectuează astfel de servicii chiar dacă are nevoie de suportul dumneavoastră ca contabil. Iată, asta e exemplu practic care stă în capul meu de fiecare dată când are loc o analiză a faptului activitatea este eligibilă sau neeligibilă. Andrei, până tu citești întrebarea din chat, eu am să-ți mai dau un exemplu care noi uneori într-adevăr ne ciocnim atunci când rezidenții ne prezintă informații. Atunci când se colectează, de exemplu, anumite informații despre oricare dată, să zicem, că sunt salariați, că sunt mijloace, că sunt
nu mai știu, depinde de activitatea rezidentului și aceste date sunt introduse într-un Excel și Excel-ul ulterior este încărcat într-un soft. Deci, exact cum a zis Andrei, atunci când modalitatea de prelucrare a datelor implică calculatorul, și de fapt nu vorbim de o prelucrare automatizată sau alte pârghii în care aceste date sunt ulterior ajustate, manipulate, în care livrabilul final este un raport care este livrat la client și după aia, în dependență de acel raport, se obțin veniturile, nu vorbim de o prelucrare de date în sensul activității eligibile în parc. De aceea, ceea ce a comunicat Andrei și de a avea acel fir logic de la activitate propriu-zisă până la facturi și act de prestări servicii, recomandarea noastră este într-adevăr să vă uitați în integritate. Și ceea ce a zis Andrei, că când vorbim de rapoartele trimestriale pe care le prezentați către administrație, nu au fost puține ori cazurile când urmare a verificării anuale au fost ajustate rapoartele trimestriale, anume pentru calificare incorrectă a genurilor de activitate. Mersi, Silvia, de intervenție. Aici o întrebare interesantă de la Constantin. Andrei, e corect oare să recunoaștem veniturile din reclama de la Google drept venituri eligibile în IT Park, reclama plasată în aplicație, dar dacă concomitent avem și venituri din abonamente de utilizare a aplicațiilor încălcate în Google Play? Constantin, acuși chiar revin la întrebarea asta, e o întrebare foarte și foarte interesantă. Acuși ajung și după care revin și la doamna Alina. Vreau să mai spun despre o problemă a serviciilor cumulative și mă duc și la întrebarea lui Constantin. Problema serviciilor cumulative. Avem obiectul contractului, denumirea serviciilor în factura fiscală, denumirea serviciilor în invoice-uri și denumirea serviciilor în actele de prestare de servicii. De multe ori noi întâlnim denumiri cumulative, cum am menționat și anterior, servicii de dezvoltare, proiectare, implementare, consultanță și suport software. Respectiv, e o greșeală de a nu realiza divizarea sumelor pe tipuri de servicii și de atribuirea la un singur cod ca M26201. Ce vreau eu să vă îndemn și să vă recomand, cu toate că teoretic, dacă veniturile, divizarea pe veniturile respective, în esență vă dau doar mai multe coduri eligibile, teoretic, spunem așa, influență majoră din punct de vedere fiscal, nu survin. Totuși, eu recomand să faceți divizarea respectivă, să aveți o analitică bună pe 611 și respectiv să aveți o raportare corectă atât la nivel de rapoarte trimestriale, cât și la nivel de rapoarte privind verificarea rezidenților anual. Clipă. Tak. Am ușa ajung. Vreau întâi să mă clarific cu Constantin. Acolo e o întrebare interesantă. Eu o să fac puțin deplasare ca să nu pierdem firul. Iată, eu am prevăzut această întrebare. Este vorba de Google AdSense, dar nu doar de Google, și de Google Play. Venituri din activități eligibile în parcul IT sau nu. Eu aici, pe lângă, o să fac o mică introducere, pe lângă faptul că compania IT din Republica Moldova poate plasa aplicații pe platforma Google Play și unde să o monetizeze, fie prin abonamente, fie prin chiar plăți stabilite la downloadare, fie prin reclamă plasată de Google sau de alt reclamodatel, nu știu cum zice spun în română, totuși există și încă o modalitate de a genera venituri din produse IT, este vorba de veniturile Google AdSense, respectiv veniturile respective sunt monetizate în felul următor. Entitatea companiei IT din Republica Moldova dezvoltă pagini web și în cadrul acestor pagini web există posibilitatea ca Google să plaseze careva content publicitar și respectiv deja să transmit o parte din veniturile respective către compania IT din Republica Moldova. Eu aici am plasat schematic cum asta plus minus funcționează. Legat de întrebarea lui Constantin, eu am adus următoarele argumente în sensul că din punctul meu, iarăși doar din punctul meu de vedere, după mine asta reprezintă o activitate eligibilă. Care sunt argumentele? Și dumneavoastră de ulterior, cum puteți să mă contraziceți liber?
Prioritatea conținutului asupra formei, articolul 6, litera H din Legea Contabilității și Raportării Financiare 287 din 2017. Din punctul meu de vedere, în esență, compania IT dezvoltă și creează pagini web, aplicații, etc. Veniturile din publicitate constituind doar derivatul, efectul, rezultatul, căpătat ca urmare a utilizării produsului software creat, elaborat sau dezvoltat. În calitate de derivat finit, ca formă figurează servicii de publicitate sau de marketing. Respectiv, eu consider că astfel de activități urmează a fi atribuite la codul 6311, prelucrarea datelor, administrarea pagilor web și activități conexe, aici e KM2, Revo dispărut, și motivația este mai departe orientată spre CSPM Rev 2 63 11 30, vânzarea de spațiu și timp de publicitate pe internet. Ce vreau eu să spun? Cu toate că poate și n-ar fi greșit de atribuit activitatea respectivă și la 6201. După mine, compania IT în esență creează produse IT, adică compania IT creează aplicații, creează pagini web, utilizează munca programatorilor, utilizează limbaje de programare. Însă reclama reprezintă doar forma de monetizare. Eu o să aduc o logică și mai simplă, poate mai vulgară, dar spunem că noi dezvoltăm un produs software pentru o companie agricolă. De fapt, mijloacele bănești pe care noi le primim pentru aplicația respectivă vin din, nu știu, din producția agricolă, din prune. În cazul dat, remunerarea noastră vine din reclamă. Din punctul meu de vedere, asta reprezintă activitate eligibilă. Și acum aveți frâul liber de a mă contrazice, de a aduce alte argumente, dacă dumneavoastră le aveți. Eu consider că asta e activitate eligibilă. Constantin, dacă ai careva comentarii. De acord, reclama plasată, doamna Rudica, de acord, reclama plasată în aplicație este 63.11. Puteți adresa scrisoare Ministerul Finanțelor. Deja au dat răspuns rezidenților IT Park pentru această întrebare. Interesant, doar adică, dar precis la Ministerul Finanțelor, teoretic nu e competența lor, teoretic e competența BNS-ului. Da, Constantin, e ok cu mine? Bună ziua, vreau să intervin. De fapt, scrisorii au fost adresate la mai multe instanțe și s-a primit răspuns. Din câte mi-aduc eu aminte, rezidentul IT Park a adresat și Ministerul Economiei și BNS-ului și Ministerul Finanțelor. Poate eu greșesc, poate nu anume Ministerul Finanțelor, dar răspuns este la această întrebare. Este răspuns pozitiv. Adică acei rezidenți IT Park care au astfel de situații sau astfel de venituri, într-adevăr, pot adresa această scrisoare la și Ministerul Economiei și BNS-ului și vor primi confirmare, răspuns. Mulțumim, doamna Rodica. Silvia, părere? Da. Eu aici am să zic într-adevăr că BNS-ul este autoritatea competentă să identifice corect activitatea economică desfășurată prin coraportare la legea cu privire la statistică și clasificatoare, dar există o virgulă, să zic așa, să nu uitați de competența SFS-ului de a recalifica orice tranzacție atunci când consideră că acea tranzacție nu a fost calificată corect. Deci SFS-ul are atribuția de a merge inclusiv și peste BNS atunci când consideră că acea, de exemplu, tranzacție nu este eligibilă pentru desfășurare parc. Nu o să zic că au fost anumite situații, dar SFS-ul deja atrage atenție la genul de activitate care sunt eligibile. Ok, și dacă o să adresați o interpelare la SFS, la marea majoritatea cazurilor o să fie un forward către BNS, pentru că nu reprezintă competența dumnealor. Dar da, eu sunt perfect de acord cu Silvia. Doamna Rodica, mersi de confirmare. Într-adevăr, veniturile segmentului respectiv de companie IT, el este destul de mare, acum este chiar într-o creștere bună, pentru că de multe ori e mai convenabil să lucrezi prin modalitatea respectivă decât de a elabora soft la direct către clienți. Cu cât este mai populară aplicația, cu atât respectiv rezidentul parcului IT va beneficia de mai multe venituri și va înregistra mai multe venituri. Tak, eu să revin la întrebări. La activitatea alte forme de învățământ, limitate la instruirea în domeniul calculatoarelor, poate fi atribuită instruirea în domeniul IT,
instruire pe programe, dezvoltarea aplicațiilor, crearea algoritmurilor etice. Da, eu susțin, adică chiar dacă formularea respectivă limitată la instruirea în domeniul calculatoarelor, eu cred că ceea ce dumneavoastră ați descris acoperă suficient încât dumneavoastră să dormiți cu inima împăcată. Ok. Nu întotdeauna e posibil de diviza suma invoisată pe tipuri de servicii. De acord, dar nu imposibil. Iarăși, adică, da, doamnă Rodică, câteodată e dificil, dar eu nu cred că asta e imposibil. Deja nu știu dacă la nivel de politici contabile, cumva virtual, ați putea face divizarea respectivă, acolo trebuie de investigat mai aprofundat. Bun, mergem mai departe, pe timp. Da, mergem mai departe. Așadar, am adus argumentările legate de ceea ce spunea Constantin. A menționat faptul că în cadrul Google AdSense, la fel, trebuie de utilizat contabilitatea de angajamente. La fel, ce am vrut eu să remarc aici, iată, iarăși, raportul vechi, pe baza căruia urmează să recunoaștem veniturile, aici, în chenarul verde, avem earnings, adică câștiguri, venituri, 5.117,46, dar nu uitați să scădeți din el rândul de mai sus, așa numitul trafic invalid, care din vari motive nu s-a monetizat. Adică venitul dumneavoastră, din perspectiva mea până când și sper că într-un final o să fie și o confirmare mai largă, venitul dumneavoastră constituie diferența dintre 5.117,46 minus 301,21. Suma nemijlocită efectiv încasată în luna respectivă constituie 4.816,25, care de fapt coincide, uitați-vă rog acolo frumos sus, ending balance, da? 4.816,25, asta este soldul final din contul intermediar Google la finele lui mai. Și în baza extrasului bancar tradițional deja din 22 iunie avem retragerea automată a sumei respective 4.816,25 și acolo sus tot e 4.816,25. Adică Google curăță soldul din luna precedentă și îl virează la contul bancar tradițional al companiei IT din Republica Moldova. Respectiv, la finele lui mai recunoaștem venitul AdSense prin debit 221.2 pe analitică gen Google sau 245-234, eu deja îl utilizez mai degrabă ca contul intermediar pentru contul Google. Respectiv, avem debit 221.2, credit 611. La 4.816,25 și am arătat aici diferența despre care noi am discutat în acest document primar dintre total earnings și traficul invalid la cursul BNM, după care avem înregistrarea mijloacelor bănești în contul AdSense prin debit 245, credit 234, debit 245 sau debit 234, credit 221.2 la aceeași sumă. Deja pe data de 22 iunie, în baza extrasului bancar tradițional, reflectăm încasarea mijloacelor bănești nemijlocit în contul nostru bancar deschis într-o bancă comercială din Republica Moldova. Prin debit 243, credit 245, 234, pe analitică contul intermediar Google la 4.816,25. Și reflectăm diferențele de curs valutar în cazul dat nefavorabile prin debit 722, credit 245 sau 234, în dependență de contul contabil pe care dumneavoastră ați decis să-l utilizați pentru evidența mijloacelor bănești la acest cont intermediar Google. La fel am vrut să atrag atenție în ceea ce privește recunoașterea veniturilor este vânzările de soft prin intermediul platformelor online. Eu am mai prezentat și anterior această platformă și vreau eu să remarc important. Este vorba de platforma, de exemplu, InMobi din Singapore. Vreau să atrag atenție dumneavoastră că, iarăși, contabilitatea de casă nu este relevantă. Toate aceste platforme, într-o formă sau alta, oferă documente primare în baza cărora dumneavoastră să reușiți să înregistrați veniturile în luna cuvenită. De exemplu, observați aici în chenarul acesta roșu, avem pe luni, da? August 2020 până martie 2021 și este pe luni să recunoaște venită, adică este indicată suma veniturilor. Respectiv, dumneavoastră aveți posibilitatea de a recunoaște veniturile în momentul
rezonabil, adică să utilizați contabilitatea de angajamente și nu contabilitatea de casă. Aici eu am mărit, iată, acest earnings și o să aveți, observați că earnings asta reprezintă documentul primar și dumneavoastră aveți în partea dreaptă posibilitatea upload invoice, este indicat upload, de fapt dumneavoastră puteți să-l downloadați, adică o să aveți un document primar justificativ pentru registrarea veniturilor în baza contabilității de angajamente. În rubrica payouts lângă earnings stânga sus, iată, payouts-ul reprezintă retragerile de mijloace bănești de la contul intermediar al acestei platforme în Mobi, deja pe contul bancar valutar deschis într-o bancă comercială din Republica Moldova. Aici iarăși vreau să mă aventurez puțin legat de eligibilitatea veniturilor, pentru că pe lângă problema recunoașterii veniturilor, în cazul rezidenței parcului IT, o problemă majoră reprezintă anume criteriul de eligibilitate. Aici am prezentat atenție dumneavoastră codul 7410, activități de design specializat. Și eu aici am atras atenție dumneavoastră faptul că nu putem pune un semn de egalitate într-o companie care elaborează logo-uri și design pentru pagini web cu un semn de egalitate cu o companie de design tradițională. Menționez jos faptul că activitatea eligibilă constituie activități de design specializat bazate pe utilizarea echipamentului de calcul specializate de înaltă performanță. În ceea ce privește compania de design tradițională, de exemplu fashion, când dumneavoastră vedeți ca contabil că entitatea elaborează ceva de genul, dumneavoastră ar putea să se creeze senzația că totuși are careva tangență cu IT-ul și ar putea cumva reprezenta o activitate eligibilă. La fel vorbesc și de companiile de design interior, unde când privești o astfel de imagine, iarăși s-ar crea impresia că reprezintă activitate eligibilă. La fel e vorba din cazul dat de exemplu de elaborarea modelelor 2D, 3D și așa mai departe. Dar totodată ce vreau eu să menționez, că cum sună din punct de vedere al articolului 8 din legea 77 din 2016, activități de design specializat, pur teoretic, pur formal, nu ar împiedica și prestarea unor astfel de servicii. Eu mai mult nu o să adaug nimic și mergem mai departe. Ce vreau eu să spun? Reprezintă, de exemplu, în cazul dat, nu știu, servicii de design interior, reprezintă activități de design specializat? Răspunsul, în mare parte, este da, pentru că anterior, până la apariția IT Parkului și, în general, anumele companiile de design interior, de fashion design și așa mai departe, se categorizau la 7410. Sunt oare bazate aceste servicii pe utilizarea echipamentului de calcul specializat de înaltă performanță? Da, sunt. AutoCAD-ul și alte softuri și calculatoare utilizate pentru prestarea astfel de servicii sunt chiar mai puternice decât în cazul unor programatori. Și a treia întrebare se rezumă la faptul, este oare această activitate eligibilă sau nu? Eu o să spun așa, dar iarăși, doar părerea mea. Pur formal, da. În esență, nu. Adică designul interior, fashion designul, din punctul meu de vedere, strict, în esență, nu strict formal, în esență, nu reprezintă activitate eligibilă. O altă problemă care ar putea și e relevantă mai mult pentru verificatori este problema dintre mame și fiice, eu îi spun așa, dochi matere, și acolo, în deciziile parcului IT, probabil dumneavoastră tot ați observat să pune accentul pe investigarea relației și menționarea faptului dacă părțile contractuale sunt interdependente, adică dacă se controlează una pe alta. Respectiv, aici este relevant de a trage mai multă atenție atât asupra contractului, asupra invoice-ului, asupra actului de predare primire, asupra confirmării din partea entității client, care în paralel poate să fie entitate mamă sau entitate fiică. Și asta nu înseamnă că există careva încălcări, dar teoretic o astfel de încălcare ar putea avea o probabilitate mai mare.
Problema recunoașterii veniturilor net de cheltuieli este o problemă parcă deja încetul cu încetul dispare. Este vorba de faptul că în extrasul bancar avem, de exemplu, încasată suma de 7.227,50 euro și mulți contabili au tendința fie de a utiliza metoda de casă, fie de a redesena invoice-urile la suma efectiv încasată. Atrag iarăși atenția dumneavoastră și dumneavoastră la sigur cunoașteți chestiile respective. Suma inițială brută în chenarul verde este de 7.240 și mai jos observați că 12.350 reprezintă comisionul băncii intermediare. La fel, problema este mai gravă în cazul încasărilor prin PayPal. Observați că pe PayPal avem, în cadrul PayPal avem emis un invoice de 16 euro. Însă, la detalierea tranzacțiilor respective se observă că 16 euro este anume suma brută a venitului și el trebuie înregistrat în contabilitate, în baza contabilității de angajamente în mărime brută. Cu verde am remarcat comisionul PayPal de 1,305 și suma netă de 14,95. Nici de cum nu recunoaștem suma efectivă încasată, adică utilizând metoda de casă. Aceeași situație se regăsește și în cazul documentului primar Transaction History, unde, de exemplu, sunt vânzări de pagini web, adică de template-uri pagini web pe bază de WordPress, în sumă minuscule, mai mici, către un număr mai mare de persoane fizice clienți. Iarăși avem de face cu gros, cu fiul, adică cu comisionul PayPal și cu sumele nete. Anterior, noi principiul de funcționare PayPal l-am discutat în cadrul webinarului precedent. Iarăși, nici de cum nu ne bazăm pe veniturile net, obținem extrasele de PayPal, intrăm în esență ce reprezintă brutul, comisioanele și net. O altă discuție prezintă arhitectura comparativ cu 3D modelare. Iarăși, activitățile neeligibile sunt activitățile de arhitectură 7111 și 7112, activități de inginerie și consultanță tehnică și 7120, activități de testare și analize tehnice. În același timp, remarc faptul că elaborarea de modele tridimensionale se regăsesc la CSPM 7410.19, adică la codul KM 7410 și observați aici cu bold realizarea de modele tridimensionale. În cazul dat, în anumite contexte, această activitate am considerat-o eligibilă. Iată, prezint niște imagini, adică elaborarea de modele tridimensionale în bază care sunt utilizate în mare parte de regulă pentru jocurile de calculator. Iarăși aici remarc faptul că nu putem pune un semn de egalitate dintre companiile SEO, web animații și companiile de publicitate. Atrag atenția dumneavoastră că au suferit modificări articolul 8 și anume punctul sau litera O, activități de producție cinematografică, video și de programe de televiziune 59-12. Ele au fost limitate exclusiv la industria jocurilor de calculator, în primul rând, și sunt limitate la servicii de corectare și recondiționare digitală a culorilor și servicii de editare și proiectare a sunetului. Aici am prezentat dumneavoastră un exemplu de servicii de SEO care constă în faptul că publicitatea organic se plasează mai sus în motorul de căutare Google. Aici am dat și un exemplu care l-am desfășurat comparativ cu anteriorul. Eu l-am denumit și ca dată precedentă Hollywood comparativ cu IT-ul. Este vorba de faptul dacă putem pune un semn de egalitate între elaborare de filme, elaborare chestii gen sau filme, producții gen Avatar și deja elaborare nemijlocit a unor imagini pentru jocurile de calculator. Strict, iarăși părerea mea, codul anterior legat de elaborarea producției cinematografice era destul de ok, dar el era prea larg pentru că teoretic putea include și companii care realizează producții video standard. Însă, în același timp, chiar și limitările respective exclusiv la jocurile de calculator, eu, de exemplu, nu tot timpul le consider raționale. Adică există companii, la sigur, care sunt IT și care anterior elaborau
videouri, adică elaborau animații care nu era destinată exclusiv industriei jocurilor de calculator și care, din punctul meu de vedere, subiectiv, totuși era o activitate eligibilă. Dar avem ce avem și respectiv trebuie să ne conformăm. Iar și aici diferențiem companiile de producție cinematografică cu companiile de animație și încă o dată am adus în esență faptul că articolul 8 a suferit modificări anume la genul respectiv de activitate. Iată de exemplu, eu am prezentat atenție dumneavoastră, iată așa o animație care poate fi utilizată și în industria jocurilor de calculator, simplu spus, și în alte domenii. Acum vreau împreună cu dumneavoastră, pentru a vă dezmorți puțin, să parcurgem niște întrebări. Spuneți-mi, vă rog, în chat răspundeți. Reprezintă activități de postproducție cinematografică, video și de programe de televiziune, ceea ce dumneavoastră a vedeți acum afișat la ecran. Vă rog, în chat. Plus înseamnă da, minus înseamnă nu. O dată vă rog. Reprezintă ceea ce dumneavoastră ați vizualizat activități de producție cinematografică, video și de programe de televiziune. Avem mai mult minus și ok, parțial sunt de acord cu dumneavoastră. Deja legat de servicii de corectare și recondiționare digitală a culorilor, la fel, putem vorbi sau putem să nu vorbim. De servicii de editare și proiectare a sunetului, la fel, poate fi sau poate nu fi. Și dacă există exclusivitate pentru industria jocurilor de calculator, la fel, aceasta este limita stabilită acum legată de toată producția video pe care poate să o producă un rezident a parcului IT, anume exclusivitate pentru industria de jocuri de calculator. Mergem mai departe. Mai departe, eu doar am vrut să vă prezint atenție dumneavoastră, iarăși, o platformă care n-am discutat-o data trecută, dar pe care eu am considerat-o relevantă din punct de vedere a veniturilor. Și cu și o să vă prezint. Avem platforma TopTal. Cei care au mai participat cu mine în cadrul altor webinare știu despre această platformă. Ce am vrut eu să remarc aici? Platforma respectivă TopTal și alte platforme de genul, ele se deosebesc de unele platforme prin faptul că toată documentația primară se bazează pe faptul că în calitate de client al companiei IT evoluează anume platforma respectivă, nu evoluează clientul final. Și pentru dumneavoastră în calitate de contabil, o astfel de platformă este mai simplu de documentat și respectiv de recunoscut veniturile. Iată aici eu am afișat din punct de vedere practic unde dumneavoastră puteți downloada invoice-ul în baza căruia urmează să fie recunoscut venitul. Și observați iarăși după cum am remarcat că în calitate de client în dreapta sus figurează TopTal LLC. Nu figurează clientul cu care dumneavoastră v-ați interconectat în cadrul TopTal. Spre deosebire de exemplu de același Upwork care l-am prezentat data trecută. La fel ca orice platformă practic și când directorii spun că nu pot genera documente, nu este adevărat în mare majoritate a cazurilor. Există documente primare justificative extrase acestui cont intermediar Upwork, unde se vede că banii au intrat pe contul intermediar Upwork pe data de 20 noiembrie cu chenarul roșu și deja pe 23 noiembrie aceeași sumă a fost retrasă din contul intermediar Upwork pe contul bancar tradițional din Republica Moldova. Aici la fel pot fi downloadate documente primare justificative care confirmă toate detaliile respective. La fel aici este un document primar justificativ pentru comisionul platformei Upwork la retragerea mijloacelor bănești. Și deja documentul final justificativ deja este extrasul bancar tradițional despre care noi suntem obișnuiți, unde se reflectă încasarea mijloacelor bănești prin debit 243 și credit 234 sau 245 pe analitică, de exemplu, în cazul dat TopTal. Cam asta ce am vrut eu să vă povestesc, stimați participanți la webinar. Dacă mai sunt întrebări, fiți liberi să le adresați. Dacă
Nu, vă mulțumesc pentru atenție. Am să revin un pic la subiectul privirii la reclama plasată în aplicație. Ce se înțelege prin aplicație? De exemplu, TikTok și Instagram este aplicație. Uitați-vă, doamna Silvia, în cazul dat TikTok și Instagram, ele sunt aplicații, însă noi ca companie IT nu elaborăm TikTok-ul și Instagram-ul. Eu vorbesc de platforme gen Google Play, unde, de exemplu, nu știu, să zicem, compania IT din Republica Moldova a elaborat WhatsApp-ul ca o aplicație și dumneavoastră, ca utilizator final, o downloadați din Google Play, dar downloadați WhatsApp-ul, care e aplicație și e elaborată de compania IT din Republica Moldova. Downloadarea WhatsApp-ului pentru beneficiarul final e gratis, însă ca dumneavoastră să aveți interes în cadrul și să plasați aplicația dumneavoastră în cadrul Google Play, urmează să obțineți un careva venit și Google oferă așa o oportunitate că plasați aplicațiile în cadrul acestei platforme, dar sunteți remunerați prin intermediul publicității care, gen, când beneficiarul final deschide WhatsApp-ul, el mai vede niște reclame, nu știu, despre ciorapi, pahare și așa mai departe. Și atât Google îi dă aplicația la utilizatorul final gratis, însă pe dumneavoastră să vă stimuleze ca companie IT să elaborați WhatsApp, Viber și alte aplicații, vă remunerează. Iată asta e ideea. Adică veniturile din TikTok și Instagram, în cazul dat, reprezintă activități neeligibile. Adică ele nu, esența lor nu constă în elaborarea unor aplicații noi, dar în reclamă pură. Tak. Ok. Doamna Silvia, dacă am răspuns la întrebarea dumneavoastră, vă rog în plus, dacă nu, puteți să o dejudecați mai departe. Este. Pare mi se că n-am răspuns la întrebarea doamnei Valentina la începutul webinarului, ce țin de metode de metode de recunoaștere venitului. Dacă putem să revenim un pic. Clipă doar. Am și să ajung unde am vrut eu. O clipă doar. Am și mă întorc la slide-ul care am nevoie eu. Cred că în cazul dat trebuie să dezghiocăm împreună mai multe elemente. Unii rezidenți recunosc venitul la finalizarea contractului de prestare a serviciilor. Asta e problema aferent situației expuse de doamna Valentina. SNCF venitul prevede că recunoașterea venitului din prestarea serviciilor se efectuează conform cu unei din următoarele metode. Metoda prestării integrale. Se recomandă în cazul în care termenul nu depășește o perioadă de gestiune, adică anul. La utilizarea acestei metode, veniturile în prestare serviciu se recunoaște și se contabilizează după încheierea tranzacțiilor. Asta e punctul 22 din SNC. Și metoda procentul de finalizare este aplicabilă în cazurile în care serviciile potrivit unului și același contract sunt prestate pe parcursul mai multor perioade de gestiune. Punctul 23 din SNC. În cazul dat, adică ceea ce spune doamna Valentina, ar fi cumva aplicarea metodei procentului de finalizare. În cazul aplicării metodei procentului de finalizare, suma venitului poate fi determinată în baza unuia din următoarele procedee. Volumul efectiv al serviciilor prestate, ponderii volumului efectiv, în volumul total al serviciilor prevăzute de contract, ponderii cheltuielilor suportate la o dată prestabilită în totalul cheltuielilor prevăzute. Tak, dacă serviciile sunt prestate într-un număr nedeterminat de operațiuni în cursul unei perioade de timp prestabilite care nu pot fi repartizate pe stadii, veniturile se recunosc conform metodei lineare sau altă bază stabilite în politicile contabile ale entității. Punctul 25 din SNC. Din ceea ce văd eu acum prealabil, teoretic, dacă dumneavoastră prestabiliți metoda procentului de finalizare și o indicație în politicile contabile, cumva ați avea teoretic dreptul de a recunoaște venituri, nume lunar, așa cum dumneavoastră vă e confortabil, ca să nu achitați și impozitul unic minim și impozitul de 7% în luna în care emiteți factura fiscală. Eu, doamna Valentina, cumva aș susține ideea dumneavoastră că este ok, eu am puține reticențe din punct de vedere fiscal,
dacă fiscul va recunoaște cumva o astfel de abordare doar pe baza faptului că aveți stabilită metoda respectivă în politicile contabile ale entității și nu aveți acte justificative primare semnate de ambele părți. Doamna Valentina, eu nu o să mă pronunț că nici da, nici nu. Teoretic, da. Dar am nevoie să fac verificări suplimentare ca să dau un răspuns mai mult argumentat. Iată așa o să spun. Eu o să încerc chiar să abordez chestia asta și o să vă răspund, o să încerc să vă răspund cu timpul printr-un articol sau ceva de gen. Da, mulțumesc. Eu, de fapt, aplic principiul prudenței și calculăm venituri din vânzări în scopul determinării impozitului unic doar atunci când sunt semnate actele și avem consemnare de către părți. Dar știți cum, clientul nu este chiar de acord cu această abordare și aș vrea totuși să fie transparență. Da, Să doamnă Tina, primești mai mult că diferența atât, dintre eu cred venituri că și TVA problem... acolo, declarații și tot Eu cred că problema valid. dumneavoastră ești mai mult legată de faptul că aveți, adică clientul dumneavoastră reprezintă o instituție de stat unde flexibilitatea e Exact, da. Ei sunt foarte rigizi. redusă. Da. Pentru că Asta. marea majoritate a clienților, mai ales în primul an de aplicare a regimului facilitar, ei toți și-au readaptat contractele, pentru că când clientul cumva este o altă entitate juridică, ei sunt mult mai flexibili, plus că predarea gen a lucrărilor în mai multe etape este o practică internațională normală. Eu sunt ok cu asta. Eu o să încerc chiar să revin și să abordez subiectul respectiv ca, într-adevăr, el să se transpună într-un articol și care deja o să existe cumva o poziție mai comună, inclusiv a fiscalilor, legat de subiectul respectiv. Mulțumesc. O clipă. Spuneți, vă rog, cum să procedăm dacă clientul din străinătate nu semnează act de predare primire, dar plătește lunar aceste acte, putem să avem probleme la control? Probleme la control nu cred să aveți, pentru că există, dacă nu greșesc, din punct de vedere juridic, poate Silvia o să și mă corecteze, atunci când clientul efectuează achitarea, dacă nu greșesc, el cumva confirmă că serviciile au fost prestate. Este o practică răspândită de a nu avea invoice-uri sau acte de predare primire contrasemnate. Acolo sunt nuanțe legate de restituirea TVA mai degrabă în contextul respectiv. Dar dacă el achită în baza acestor acte, eu totuși consider că, din punct de vedere juridic, puțin probabil că o să apară careva probleme. Aici mai mult aspectele sunt din punct de vedere contabil. Că juridic trebuie să avem un contract și Da. atât. Dar iată, contabil cumva ne arată că a fost executată acea tranzacție, ea este ok și părțile nu au pretenții. Deci gata, ea a fost închisă. Dar faptul că semnez chiar și acel act de predare primire și zici că nu am pretenții, asta nu înseamnă că în decursul a 3 ani poți să revii la acel contract și să ai pretenții. Ai Da, termenul de prescripție. dar Silvia, nu e legat de faptul, iată, de discuția asta permanentă, gen chiar cu livrările locale. Din punct de vedere contabil, am emis, de exemplu, factura fiscală și atât. Dar din câte cunosc, de obicei, când ajunge cauza în instanță de judecată, dacă eu nu greșesc, accentul de multe ori se pune pe actul de predare primire. S-a schimbat puțin conceptul codului civil și avem un concept nou de acceptare tacită a unor servicii. Deci dacă eu am acceptat acea plată, asta înseamnă că eu sunt ok cu acel contract, eu nu am pretenții și se consideră că relația noastră contractuală efectiv a încetat. Deci este o acceptare tacită. Puțin se schimbă, din perspectiva legislației civile s-a schimbat puțin și accentul. Deja nu se mai pune pe accentul pe documentare, dar pe ceea ce au agreat părțile. Și dacă părțile au agreat, ok, pentru noi este important, eu ți-am achitat factura fiscală, înseamnă că gata, totul este bine. Dar nu exclud că alte autorități o să ceară anume actul ăsta de predare, de confirmare a serviciilor.
Eu strict din punct de vedere al controlului fiscal nu am întâlnit probleme și n-am văzut. La restituirea TVA sunt momente, dar o să le discutăm. Nu văd, adică strict din punct de vedere a recunoașterii venitului. Ți-am dat exemplu, adică avem contract, am achitat, gata, dacă nu mai am pretenții după aia și chiar dacă am pretenții, în termen de 3 ani pot să revin la el. Da, și indiferent. Document, confirmare pe confirmare pe confirmare, care tare să sperăm că odată și odată o să încetăm cu confirmarea confirmării. Da. Acolo o idee, doamna Lilia, propișete в invoice, що оплата и подтверждает оказание услуги не имеет претензий. Da, dar iarăși, chiar și dacă ai și act de predare primire și, sau nu ai, asta nu înseamnă că teoretic nu poți să trezești cu pretenții sau cu, nu știu, o cauză în instanță. Adică, cumva nu contează într-un sens. Cu toate că, teoretic, dacă ai și un act de predare primire, ca probă, probabil, îi mai... Da, că este o altă, o probă adițională pentru asta, da. Este. Для налоговой не имеет значения эта фраза, sunt de acord. Venitul din royalty, din software, al blurat din noi, se recunosc când avem informații despre vânzări în luna când au avut loc vânzările. Da, state cu royalty, asta tot e o temă tare interesantă. Eu am încercat să o evit pentru că acolo sunt discuții multe. Eu chiar ieri citeam și în baza generalizată niște momente așa tare interesante. Da, de exemplu, ați elaborat un soft, așa cum discutăm acum. Am elaborat un soft. Pentru noi, el teoretic este o imobilizare necorporală și noi vindem drepturi. Drepturile sunt, dacă eu nu greșesc din punct de vedere juridic, exclusive și neexclusive. Exclusive presupune transferul drepturilor de practic proprietate sau eu greșesc ceva, Silvia? Da, să nu te pune și pe tine la încercare. Aici, dacă sunt exclusive, înseamnă că eu pot să le utilizez într-o anumită perioadă de timp. Am exclusivitate. Doar eu și nu poate fi transmis ulterior către o terță persoană. Știi, exclusiv, deja eu pot să dau produsul la un număr nelimitat de clienți. La mai multe persoane, da. Și iarăși, iată, dumneavoastră despre ce spuneți acolo legat de royalty, asta de fapt este mai degrabă metoda de calcul. Adică sunt royalty gen one time, când achiți o singură dată, sunt royalty gen lunare, dar sunt royalty bazate pe rezultate, în cazul dat pe vânzări. Și da, eu consider că în cazul dat veniturile din vânzări urmează a fi recunoscute lunar pe baza rapoartelor de vânzări care vă le prezintă clientul nemijlocit. Dacă aveți așa o formulă stabilită în contractul respectiv. Ok. O confirmare, vă rog, administrarea bazei de date și elaborarea programului softului cu baza de date trece cu codul 6311 sau nu? Elaborarea programului softului cu baza de date, asta e 6201, nu e 6311. 6311 este legat anume de administrarea și de descriere respectivă, dar vreau să vă aduceți aminte, IT Park-ul anul trecut, dacă nu mai de mult, făcut o răsălcă, o avalanșă de e-mail-uri în care au precizat niște detalii importante legate de ce condiții trebuie să întrunească prelucrarea datelor. Și vă rog să atrageți atenția anume la criteriile indicate acolo. Aici este, noi am luat niște extrase din NACE, care este CAEM-ul la nivel european și CSPM-ul la fel la nivel european este același document și el cumva sunt transpuse în legislația noastră și am luat și ghidul ECD, care ne spune ce înseamnă prelucrarea de date, cum se face automat, neautomat. Deci astea sunt niște criterii pe care ar putea să treceți fiecare din cei care prelucrează date să vadă exact în exemplu care l-a dat Andrei, dacă este contabilitate, prelucrare de date sau nu. Da.
Lucrarea de date, da, trebuie de intrat în esență și într-adevăr de ajuns la o concluzie pertinentă și de asigurat din 7 părți. Aici Ana Ganenko, da, participanții noștri discută de problema contrasemnării actelor și o leagă de problema restituirii, unde se indică faptul că este problemă în regulament și Ana precizează. Pentru serviciile acordate prin intermediul mijloacelor electronice, confirmarea prin semnătură digitală și confirmarea primirii plății pentru serviciile respective, dacă aceasta a avut loc, sau informații privind mijloacele bănești încasate prin intermediul cardurilor sistemelor internaționale de plăți prezentate de către bancă în lipsa semnăturii. Da. Ok, eu sunt rău, în esență probabil la restituire. Ana, interesant ce și dumneavoastră ați prezentat aici. Ok, eu la fel o să intru în esență mai adânc. Cum procedăm dacă clientul din străinătate nu semnează actul de predare primire, dar plătește lunar aceste acte, putem avea probleme cu controlul? Am discutat, nu? Pe invoice, la asta am ajuns. Так, если договором не предусмотрено подписание акта, вы не можете требовать. Окей. Черкаться утилизация платформы Disseminare, как Марфи PandaDoc, есть у солюции, которые оптец утилиза гратуит. Анна Лафел, я вам такому речент, он артикул на монитору фискал, есть ворба ди Adobe Sign, так я не греши, DocSign, DocSign. Dar acolo și mie mi-a atras atenția când am intrat până la urmă în esență, era legat de Uniunea Europeană. Eu am, dacă îmi permiți mie să intervin. Deci la moment noi avem o prevedere în lege care ne spune că semnăturile emise în UE sunt recunoscute pe teritoriul Republicii Moldova, dar noi nu avem o hotărâre de guvern care să ne spună cum se recunosc aceste semnături. Acum, în relațiile contractuale, civile, cum ziceam și la webinarul anterior în care am discutat cu Iera, este posibil ca părțile să recunoască și zic, uite, semnătura mea emisă de MoldSign este corectă și eu recunosc semnătura ta care este emisă de DocuSign, care este, de exemplu, un prestator din România, dacă nu greșesc, sau sunt câțiva. Deci, în contractul civil, asta este posibil, ca să fie recunoscute aceste semnături. Dar totul merge până la proba contrară, până cineva o să zică, băi, dar nu avem hotărâri de guvern, cum se recunosc, cum se certifică. Dar în relațiile civile, aceste semnături pot fi recunoscute dacă sunt ca prevedere expresă în contract. Și la fel cu Adobe e aceeași situație. Noi la moment nu avem licențiat Adobe în Republica Moldova. De-aia... Asta e chestia care s-a discutat cu domnul Efrem și cu Maxim. Simplu spus, dacă eu nu greșesc, contractele civile, gen contractele cu clienții și așa mai departe, teoretic nu e o problemă, relațiile de muncă e o problemă. Da, trebuie să fie doar semnătura calificată. Da, da, codul muncii prevede expres, ideea s-a dus nu chiar bine la bun sfârșit. Ok, bun. Toți pleacă, s-au plictisit. Văd că oamenii încet ușor ne părăsesc. Da, da, da. Ei, oricum, 93 înseamnă că cât de cât. Da, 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 da. Deci, materialele noi o să transmitem neapărat. Înregistrarea webinarului la fel, noi o să partajăm cu dumneavoastră, cel mai probabil la începutul săptămânii viitoare. Aș dori să reamintesc și despre webinarul care va avea loc săptămâna viitoare, despre care Silvia deja a menționat, pe subiectul de structurarea relațiilor de muncă între salariații și rezidenții MITP, miercuri viitoare, data de 25 octombrie. Vă așteptăm și vă doresc o zi frumoasă. Sper că a fost interesant. Cel puțin... Nadia, eu am, da, deci eu am să rog persoanele care participă la aceste webinari, noi la final o să avem un chestionar form, da, prin care o să strângem feedback-urile, să vedem dacă cât de esențial și important și util a fost aceste webinari și o să vă rugăm ca să le completați. Pentru a avea feedback. La fel, țin să vă mulțumesc dumneavoastră în calitate de participanți că ați avut răbdare. Sper că, într-adevăr, ați obținut ceva util. Pentru asta ne strângem până la urmă și administrației parcului la fel îmi mulțumesc pentru oportunitate și un climat foarte favorabil.
Mulțumim, Andrei, și mulțumim participanții. O zi bună să aveți!